Bună seara, bună seara. N-am ajuns cu sănioara, am ajuns în studio să discutăm despre niște polițiști și niște jandarmi. Dragii mei privitori, cei care ne priviți, gândiți-vă că în România a ajuns poliția locală, o parte dintre polițiști, să-și bată joc de cetățeni. De ce? Pentru că ei au putere. Așa spun ei că au putere. Nu le-a dat nimeni nicio putere. Legea 155/2010 spune destul de clar că trebuie să și respecti ca angajat. Pentru că el este un angajat, un salariat. Da? Ia să vedem dacă... Da, un salariat, un funcționar public, unde are obligația să respecte acea lege, o lege... a lor, a polițistului local. Vă dați seama, polițist local, s-a trezit unul care nu prea le avea el cu școala, s-a trezit că se face polițist local și ce a zis? Ia să îl amendez eu pe ăla, dar atenție, s-au purtat ca niște profesioniști. O să-i vedeți, da? O să vedeți, sunt 6 filmări, nu au fost publicate până acum, în Târgu Jiu. Nu pot să fac o emisiune fără un prieten de-al meu, un prieten de-al meu drag, mulți prieteni de-ai mei dragi, un român, din Chișinău, dar este și român din România. Acum am drumul tabere, București. A venit Oleg. Salut, Oleg! Da, noroc, mult am de învăritate. Da. Și am zis, hai să discutăm... ce se întâmplă cu acești polițiști locali, unde taxează cetățeanul pur și simplu, el nu este profesionist, își bate joc de el, pur și simplu, da? Adică plec de lângă el în pace și armonie, îi aduc la cunoștință o situație că un cal să plimbă prin oraș cu niște copilași prin centru, îți dai seama, prin oraș, în așa fel încât punea pericol cetățenii, da? Putea calul ăla să muște, să dea cu copita. Deci, n-aveau ei treabă. Polițiștii deja știau, dar ei mâncau liniștiți. 30 de minute, 35 de minute am stat să-i păzesc cum mănâncă ei, zic, să nu le deranjez burțile, înțelegi? Apoi când am văzut că 35 de minute, deja depășiserăm cu 35 de minute, zic, mă duc la el să-i fac o interpelare, să-i spun, domnul, stați un pic, calul, căluțul ăla pe acolo. Ah, calul ăla de acolo, de ce știau, mă, omule? Apoi ei s-au simțit lezați că i-am deranjat, îți dai seama, deranjați că îi deranjam de la masă. N-a venit treabă. Ei, când a văzut că eu insist, domnule, stați un pic, deja pauza de masă de 30 de minute, 35 de minute sunt la voi aici, le-am explicat situația și ce crezi că fac polițiștii? Bineînțeles. Cine ești? Boletinul, toate aia. Le-am spus, bun, nicio problemă, legea 155 spune clar că el trebuie să se prezinte, să spun. Cum e treaba cu polițistul local? Ce trebuie să facă, măi, Oleg? Orice polițist, om al legii, trebuie să se prezinte și să justifice intervenția. Când vine cineva în uniformă să te legitimeze, el e reprezentantul statului, te oprește pe tine dintr-un drept fundamental, dreptul la libertate. Dacă te-a oprit în stradă, ți-a oprit libertatea de a circula, de a te duce. Deci trebuie să justifice intervenția asta, să zică, iată, îmi pare suspect sau e măsură specială și dacă îți cere buletinul, tot să-ți spună care e motivul să te legitimeze. Știi că nu e obligator să poți buletinul, poți să zici pe gură cum te numești, anul naștere, locul naștere, eventual CNP, și el are posibilitatea, nu știu dacă și polițiștii local, dar are posibilitatea să-ți verifice identitatea. Dacă e necesară, altfel legitimarea e abuzivă. Există norme românești și internaționale. În legea 155/2010 spune clar că polițistul local, îți dai seama, polițism, băi, strungar, tâmplar, frezor, măturător, s-au făcut polițiști locali. Foarte bine că s-au făcut. Bun, nicio problemă. Mă, dar să fii profesionism. Aici e problema, da? Cred că la poliția locală nu ești obligat să ai studii superioare sau studii juridice. Nu, minim liceul. E adevărat că unii sunt de treabă, poate fost polițiști, poate fost judecători, au ajuns la pensie și s-au angajat la poliția locală. Dar cei mai mulți, cum zici, neata, sunt cam pe afară.
cu ordinea publică și cu munca pe care o îndeplinesc. Sunt niște paznici, cum la primăria București am văzut, au grijă să mute gardul, să ocupe locul de parcare pentru angajații primăriei și atât. Sau altă treabă, au grijă să păzească preoții când se împărtășesc. Adică, vedeți, dar luați COVID. Ai văzut chestia cu preoții? Am văzut la moaște cum stau săracii și au grijă de oamenii aceia să nu se strivească, că sunt atât de evlavioși încât s-ar călca în picioare să ajungă mai aproape de moaște. La Sfânta Parascheva sau când aici prin București mai scot ceva moaște, la Gheazmă, nu știu dacă și la Împărtășanie se îmbulzesc, pentru că lumea începe să înțeleagă că e o chestie periculoasă, mai ales cu criza asta sanitară, lumea a înțeles că e periculos să mănânci toți din aceeași linguriță. Și unii până acum aveau doar îndoiele, acum cam toată lumea are certitudinea că e periculos să mănânci cu aceeași lingurițe, când au auzit și șeful statului și medicii spunând asta, și nu prea se mai îmbolzesc la împărtășanie. Sper că nu, de fapt eu foarte rar merg la biserică decât așa, să caz gura, să mai caut tot în papură, că nici eu nu sunt bisericos. Fii atent, am trimis la direcțiile de sănătate publică, direcțiile de sănătate publică din țară, și i-am întrebat dacă ei văd un pericol. Și a spus că nu există nicio statistică. Nu vă este rușine, măi, tovarăși. Nu vă este rușine că voi luați oamenii din casă că-i bolnav suspect de COVID, dar la acești preoți cu împărtășane și cu ce mai fac ei acolo, nu-i pericol. Uite, am prieteni din aceștia care sunt funerari și foarte mulți și am întrebat mereu. Chiar și din Târgu Jiu am găsit firme, o parte dintre ele, de fapt singura firmă care mi-a convenit, am și filmat-o, da, ei au crezut că e aranjament, foarte bine, e aranjament, aranjez cu firmele care sunt legale, da, m-am dus și am și filmat și mi-au spus toți din țară, toți funerariștii, mi-au spus că nu mai mor cetățenii. Adică, în mormântări foarte rare, să fie chestia că nu se mai duc la biserică și nu se mai îmbolnăvesc după acolo sau la spitale, nu se mai duc la spitale, ce crezi? E posibil că cu izolarea asta la domiciliu, cu precauții, măsurile de precauție impuse de guvern, s-a răspândit mai puțin alte boli de care mureau oamenii până acum și poate că acum se moare mai puțin. Da, deci ei îmi spun, pentru că eu cunosc funerariștii, acești oameni care și ei sunt au fost în prima linie. Deci gândește-te că acești oameni care prestează servicii funerare au avut contact chiar cu COVID și au investit foarte mult. Dragii mei, firmele acestea funerare autorizate, nu cum au spus iară manevra Direcției de Sănătate Publice, au spus că îl autorizăm pe transport. Mă, nu vă este rușine să măcar să citiți în 102 ăla și în 741. Fii atent, în Târgu Jiu, bă, un oraș frumos, un oraș extraordinar, un oraș curat. Da, am stat de vorbă cu primarul, un primar extraordinar. Nu știu, poate nu este extraordinar, poate sunt probleme și... Poate, nu știu. Am văzut o manevră atunci când am fost la ei, o manevră tot a preoților, pentru mine, așa am văzut-o eu, părerea mea, pot să-mi dau cu părerea, măi, ăsta Ioane, ăla primar de pe la care îngrop gunoiul, care îngropa gunoiul. Și mă dă judecată, dacă mă aude. Și au făcut manevra, deci au sfințit stadionul, inaugurarea cu plată. Deci dacă vrei să te duci să vezi inaugurarea, trebuia să plătești biletul de meci. Nu mai aveai voie să treci nici pe stradă, să blocați strada. O să vedeți că, știi cum este proverbul același, că mâna întinsă care nu spune o poveste nu primește pomană, da? Sau nu primește nimic. Se pare că e un citat dintr-un film celebru, din Filantropica, da. Nu? Da. E, chestia aceasta, am spus-o eu, la jandarmi, povești, cum spuneau și alți cetățeni, și mergea. Deci, acel jandarm înghițea gogoașa, te duceai, îi spuneai minciuna, gata. Nu era nicio problemă. Dragii mei, haideți să urmărim, împreună cu prietenul meu, da, să urmărim poliția locală, un polițist mincinos, mincinosule, am documentul, Oleg, pentru că eu îmi permis să-l fac mincinos pe acest om, da?
El și-a permis să mintă. Bineînțeles că știi cum sunt judecătorii. Te duci la ei, contești, te trimite, ce faci? Dacă pierzi în fond și în apel, unde te duci? Ce zice? Ia du-te mă la CEDO, corect? Și la CEDO? Și am deja două plângeri la CEDO. Așa, și la CEDO? Și încă vreo două, trei pe țară. Și la CEDO ce face? Plătește judecătorul? Nu, plătește guvernul, statul. Deci poate să te ducă, să zică, ia du-te mă la CEDO. Da? Să-și bată joc de tine judecătorul, da? Exact, așa se întâmplă. Pentru că ei se simt de nepedepsit, de neatins. Au imunitate. Și imunitate și nimeni nu le face nimic. Nici polițiștilor, nici jandarmilor, nici procurorilor, nici judecătorilor. Sunt o castă aleasă. Bă, da, ei cum dorm cu capul pe pernă acești judecători când ei știu că văd realitatea, da? Atenție! O să prezint înregistrarea, da? De la ședință, da? Și la toate unde am eu judecățile, o să prind înregistrările audio, da? Cazul meu, da? Fac cropare unde sunt date de identificare UE 679/2016 și îi fac public și marturi și toți care au mințit în instanțele judecătorești și o să-i fac de râs. Mă, o să stau cu ei toată viața să le arăt cum se procedează, cum cetățenii români sunt victime, sunt umiliți în instanțele judecătorești. Hai să-l urmărim pe acest polițist local din Târgul Jiu. Ia să-l vedem noi ce ne spune aici. Fii atent. Hai să-l urmărim ca să nu ne urmărească. Ia să vedem noi. Polițist local. Ce să cerem noi sprijinul poliției locale? Ia să vedem dacă ne ajută. Poftă mare! Vă solicităm în mod expres, în conformitate cu legea 155, sprijinul să luați pe acest bulevard. Odată este un cal cu niște copii. Filmați? Da. De cine filmați așa? Dar filmați-ne dacă eu spun de ce veniți cu el așa. Da. Suntem la masă. Vă solicită. Ce dacă sunteți la masă? Vă solicit. Da, mulțumesc. Da? Este un cal și a doua problemă. Pe strada aceasta, la firma funerară Rem Funerar. Dar nu așa cu telefonul, vorbim. Domnule, nu spui ce să, de ce te filmezi ca să am o dovadă că ți-am anunțat. Da, nu e suficient să discutăm. Nu mai am încredere. Ia uite-l cum mințea. E suficient să discutăm. Nu toți. Nu, o parte dintre ei. Adică tu n-ai zbășicat că te-am te filmezi? Nu, dar nu trebuie să filmezi. Da, eu n-am voie. Nu aveți voie. Dacă vreți să faceți o sesizare, discutăm așa, nu. Nu, deci atenție, la firma funerară. Da. Da, pe strada asta sunt mașinile parcate. Pe stradă, parcate regulamentar, dar pe stradă, alea funerare. Vă rog frumos să-l sancționați pe om, că el are mereu, toate mașinile. Dacă atribuția lua asta, da, dacă nu o să chemăm cu legi la circulație. Păi dacă n-aveți, atenție, da, ai dreptate dumneata, dar dacă n-aveți competență rutieră, da. Chemați pe cei de la rutieră, da. Dar parcările neregulamentare, aveți competență? Noi suntem la ordine publică. Domnule, dacă dumneata n-ai competență, ai colegii dumitale. Nu, să mă filmez când mănânc cu pachetul în mână, serios. Eu, pentru că eu acum te-am găsit aici. Da, și opriți puțin până... De ce trebuie să opresc? Ca să vorbești mai altfel cu mine? Nu vorbesc. Dar ce? Nu vorbesc cu dumneavoastră altfel. Adică? Nu permit să vă vorbesc altfel. Cum să vă vorbesc adică, altfel? Cum? Da. Dar ce înseamnă altfel? Mărțoagă frumoasă aveți. Aveți frumoasă mărțoagă. Domnul 83, așa, n-am văzut bine. Colegul s-a emoționat? Nu știu. De ce faceți? O luați să vedeți, să constatați personal, acum, la ora actuală, că există un căluț cu niște copii. Da, și mie buletinul ăsta, mă numesc Feroiu, Florin, de la poliția locală, la agent. Vă rog să-mi prezentați și mie un buletin, să știu cum se stau de vorbă, ca să, dacă tot ați filmat. Așa. Ca ce? Că? Dacă tot ați filmat, să știu ce așa. Stau de vorbă. Prima a, doar să știți cu cine a stat de vorbă, da? Da, așa se procedează. Așa se procedează, da? Bun. Hai, domnule, nu te grăbi așa că te grăbești ca fata la măritat. Ușurel. Nu mă intimida. Nu mă intimidezi, nici o formă. Sunt nicio formă. Primare, ăștia sunt oamenii dumitale? Okay. De ce bale? Dă un pic, un punct de vedere pe legea 156/2010, așa să-i dăm polițist. După ce mi-ați luat actele de identitate, chiar dacă aveți insigna, legea 155/2010, vă solicit în mod expres să-mi arătați și legitimația, în afară de insignă. Așa spune legea.
Dacă și dumneavoastră, să vă legitimați. Nu este suficient. Deci refuzați să vă legitimați, da? Nu refuz, v-am spus cum mă numesc, cum m-am legitimat, aveți filmarea. Atenție, legea 155/2010 spune că trebuie să vă și legitimați, arătați legitimarea în afară de insignă, da? Bun, spuneți-mi motivul legitimării. De ce m-ați legitimat? Pentru că ați făcut o sesizare și eu trebuie să știu dacă este adevărat. I-ați răspuns corect? De acord, e în regulă. Dar vă rog frumos să-mi arătați și legitimația. Legea 155/2010. Deci, mă certați sau să discutăm? Lăsați-mă, domnule, lăsați-mă să fac și eu treaba acum. După aia discutăm. Lăsați-mă să vă legitimez și după aia o să vă... Domnul... Nu aveți acord, domnule, să vă filmați. Deci să aveți un acord. Nu... Ce acord? Ce-l cer? S-a trezit și ăsta cu acord, mă! Nu mă pas. Vorbiți frumos, așa e. Am vorbit. Nu pas. Dacă dumneata nu ești de acord. Dar aici nu sunt pe stradă pe domeniul public. Da, ce? V-a făcut cineva ceva? E vreo lege că interzice filmatul pe dumneata? Păi da, ce lege? Tale. Ce lege e? Și vreo lege? Dumneata? Adică, de ce? A, dumneata... Să mergem la sesizare, să mergem la sesizare. Că dacă... Căluțul acolo, da, să mergem acolo și mașinuțele aici, da? Mergem acolo unde. Vă rog frumos. După care a alergat dumneavoastră pe geameu? Cum? După care ați alergat copiii aceia, doi de putea să facă prostii. I-a văzut? Nu, mi-a spus o persoană că era un domn cu un telefon. Nu i-am alergat. Și copiii era să facă niște prostii cu caii aceia. Din cauza mea? Da, o persoană cu o geantă. Nu, nu vă cert. A, deci ai auzit? Dar de ce nu te-ai dus, dumneata? A, deci te-a anunțat cineva. Nu. Și dragii mei, eu eram la distanță de ei, filmam. La 5 metri. La 5 metri și n-am voie să fug. Da, foarte bine, nu, dar copiii ar putea să facă ceva. Dar ce mă interesa? Nu, dacă făcea. Am întrebat dacă sunteți aceea persoană. Aia sunt, da? Nu, nu, dumneavoastră, dacă aici. Păi dacă v-ați aflat, ce mai mă tot întreb ce zonă, da? Atenție, apoi... Caii erau nesupravegheați? Erau un căpăstru. Da, nu, da, da, erau denunți. Au voie prin oraș așa? Da, au, eu sunt într-un zonă de, unde ne se permite... Bă, îți dai seama! Ăsta nu știa pe unde umbla calul ăla. La mese. Pe la mese, printre oameni, pe așa au voie. Dragii mei, cum l-ați angajat pe acest om, dragii mei? Primare, cum l-ai angajat pe acest om care nu dorește să se legitimeze? Cum să mă legitimez, domnule? V-am spus cum mă numesc. Nu înseamnă legitimarea asta. Nu înseamnă, trebuie să vă legitimați, așa spune legea 155/2010. Nu vrei să te legitimezi, să-mi arăți legitimația? Nu am legitimație. N-aveți legitimație? Da, să mi-o arătați. Nu am putut să vă. Nu vreți, da? Nu mi-o arăt dumneavoastră. Nu mi-o arătați. M-am legitimat, nu. Cum mă numesc. Legitimarea înseamnă să mi-arăți legitimați. Hai, dă-mi actul că mă grăbesc, te rog frumos, hai, dă-mi actul, eventual dacă îmi dai o amendă. Nu, dar nu ești în stare să scrii pe actul dumneavoastră, pe actul ăla să iei atâtea date, ce face, numeri, cifrele? Nu se poate. Dumneata, ești cumva corupt? Dom'le, ești corupt? Vorbiți ești corupt? Cuvinte frumoase, nu. Domnule, dumneata, ești corupt? Nu adresați cuvinte jignitoare la adresa poliției. Dumneata, ești corupt? Da, auzi, bă, ce că era? Eu îl întrebam. Da? Dumneata, ești corupt? Nu aveți dumneata, voi face la deci, vă dați seama, omul nu confundă metru cu tona. Domnule, dumneata, ești corupt? Dumneata, ești corupt? Deci în momentul acesta noi mergem să verificăm ce spuse dumneavoastră. V-am legitimat. Vă rog frumos să vă legitimați că mi-ați ținut actul în mână în conformitate deci, cu UIE 679 per 2016. Deci, vă legitimați, vă rog să vă legitimați, că așa spune, mi-ați luat datele, mi-ați luat datele de identificare și mi-ați ținut actul de vă rog frumos să vă legitimați. Legitimația dumneavoastră nu v-ați legitimat. Nu v-ați legitimat. Domnule, un polițist lipsit de profesionalism nu are ce să caute într-o instituție. O să văd ce salariu ai sub dumneata, o să văd unde, atenție, o să-ți văd declarațiile de avere. Pentru că dumneata, pur și simplu, ai refuzat să te legitimezi și dumneata. Niciunul nu v-ați legitimat. Niciunul nu v-ați legitimat. Insigna aia poate ai furat-o. Sau hainele. Poate ai furat-o. Dumneata, ești corupt? Poate ai furat. Maradona, legitimează-te. Ia uitați-i, domnule, ce aroganți sunt. Au mașina, mașină, ia uite ce mașină. Uitați echipaj de poliție locală, unde sunt parcări cu... Are voie. De regulă. Agenți de poliție... Domnilor, centura! Nu și-au pus centura. N-au voie să-și pună centura. Ce părere ai, măi, omule? E complicat, ca să zic așa. Nu putem da o concluzie. O să vedeți ușoară. Imaginele cu căluțul. Deci fii atent! El nu știa despre ce este vorba, că n-a constatat el personal cu căluțul, cu mărțoaga. Înțelegi? Dar el știa despre căluț. Mă, știa despre căluț. Pentru că calul acela probabil în fiecare zi trece pe acolo. Deci atenție, calul acela, o să vedeți imaginile, da?
punea în pericol viața cetățenilor, ei se plimbau printre terase și pe un bulevard unde acolo există casa Ecaterina Teodoroi, omule, îți dai seama. Ăla se bălega, trecea pe trecerea pentru pietoni, da? Și pe mine mă lua că sunt eu de vină, că dacă făcea calul ăla ceva. Eu am sunat la poliția locală, da? Și nu au vrut, pur și simplu. A spus că, domnule, avem alte treburi. Așa au spus ei. N-au venit. Și ai contestat procesul verbal? Da, amendă. Mi-a trimis după câteva zile, mi-a trimis, că nu mi-a dat atunci pe loc. Deci nu mi-a dat amendă. Oricum, prin poștă ai contestat, ai trimis acolo la... Am trimis, mă, omule, tot ce... acum îi las, momentan, să nu mă prezint pe fund. Dar în apel, că sunt convins că mi-a dat o întâmpinarea și a mințit acest om, da? Băi, pur și simplu a mințit că l-am jignit, că am refuzat să mă legitimez, că sunt de vină cu calul. Dar instanța are înregistrarea asta video? Am trimis-o, da. Am trimis-o, da. Sper că s-a și uitat, că uneori le-i lene să uite pe video. Sau eu le trimit și video și ei nu se uită. Sau trimit la parchet plângere cu video. După aceea parchetul mă audiază și pe mine și pe jandarm și scoate ordonanță de încetare a urmăririi penale. Și nu face nimic trimitere la video. Clasare. Și zice, da, exact, și zice în lipsă de alte probe, păi stai puțin că avem o singură probă, pe aia n-ai pomenit-o deloc. Și am contestat în instanță și tribunalul militar a menținut ordonanța. Deci iată dovadă că statul român nu-mi face dreptate și va trebui să răspundă și pentru cazul ăsta care părea banal din august anul trecut la cornetul, la parchet. Acum România va trebui să dea socoteală de ce nu există anchetă efectivă, de ce s-a căcăit polițistul ăla de la cornetul jumătate de an, după aia a trimis dosarul la parchet, și, la parchetul militar, și acela a scos așa ordonanță în care n-a pomenit proba video. Și eu i-am explicat judecătorului că nu a fost promenită proba video și am rugat să trimită înapoi la reexaminare, judecătorul m-a trimis la plimbare. Atunci te faci și tu complice la încălcarea dreptului meu fundamental de acces la justiție, articolul 6 din Convenție. Pe când inițial m-am plâns pe articolul 5, dreptul la libertate, și după aceea pe articolul 10, libertate de exprimare. Deci iată, dintr-o împușcătură, în aproape un an, statul român, prin atâtea instituții, a cheltuit o grămadă de bani și mi-a încălcat mie trei drepturi fundamentale. Dar articolul 15 de la CEDO, cât a fost pe pandemie, a fost cumva... Statul român a renunțat la el, adică a solicitat cumva? A cerut ceva suspendare, dar eu vorbesc despre faptele până la pandemie, din august anul trecut. Sau, iată, actul de justiție s-a comis și acum. Ultima ședință a fost, se pare, pe 13 mai. Dar și... era deja stare de alertă, nu de urgență, nu? Sau, oricum, nu contează. Da, nu s-a renunțat la articolul 15 din CEDO, da? Am înțeles că a cerut ceva suspendare și e foarte suspectă treaba asta, dar n-am înțeles exact cum, în ce fel funcționează. Trebuie întrebat experți juriști, eu sunt artist ca tine, vagabond din ăsta, provocator, nu prea mă pricep la legi, decât articole concrete din convenție despre drepturi fundamentale. La drepturi fundamentale mă pricep, sau iată câte ceva despre obligațiile polițistului, dacă m-am intersectat cu chestia asta, știu. S-ar putea să nu ai dreptate cu obligația de a prezenta și legitimația. Dacă are insigna, e suficient să-l crezi că e polițist. Nu. Sau insigna, sau legitimația. Nu, așa în lege... Așa mi-au zis mie avocații. Nu, în lege, spune clar în legea 155/2010 că trebuie să-și prezinte în mod expres și insigna. Deci, la legea 155/2010, la legea polițistului local, este diferită față de 192/2019, la poliția română. Am înțeles, deci la local e obligator, da. La cea națională e stai că sau. Vreau să iau un document, dar o să-i fac o surpriză polițistului, că o să vin în Târgu Jiu. Mă, o să vin în Târgu Jiu și te cat, că te-am cătat pe... Bă, fii atent, dacă urmărești la toți angajații aceștia, declarațiile de avere și interes nu corespund cu realitatea. Îți dai seama? Ei spun că au o capră și de fapt au un elefant. Ei spun că au bicicletă și de fapt au Mercedes.
Și merge des. Ei spun că au pisică, o plimbă în lesă, ca unul de prin aiut, da? Și au buldoc. Hai să vedem și chestia cu căluțul, pentru că acești copilași plimbau, ți-am spus, unul plimbă pisica, altul plimbă calul. Pe unde? Prin oraș. Vreau să-l ducă la farmaceală, să se farmaceste, să nu vorbește bine. Deci, eu am filmat aici chiar ieri în prelungirea Ghencea, sectorul 6 sau graniță între 6 și 5, cel puțin două căruțe. Traficul e atât de încet pe prelungirea Ghencea, încât căruța mergea mai repede pe trotuar pe alături. Aduc oamenii, fiare vechi sau eu știu ce cară. Și când au observat că îi filmez, au reacționat foarte violent. Ei știu că e ilegal să intre în oraș cu căruța. Ba, da, poliția... Ba, e legal! Nu intervine. Cel cu calul, copiii aia cu calul, cu căluțul, e legal, că așa a spus domnul ăsta, gardian. Garcia. Gardian. Cum articolul 30 din Constituția României, mă? Nu mai ai voie să... Auzi, să te exprim. Deci... Eu am fost dat în judecată că unul i s-a ridicat glicemia, îți dai seama. El fiind fii atent, bolnav, diabetic, pe insulină dependent, da? Lantus, unul rapid și ce mai bun. Hai să vedem și treaba cu căluțul, cu căluțul. Ia să căutăm noi cu căluțul. Băi! Stai un pic! Stai, unde te duci cu calul ăsta? Mi-l dai mie? Nu. Hai mă, dă-mi-l mie. Nu. Dar ce bulevard e ăsta? Cum se numește ăsta? Iapă. Iapă. Cu calul prin oraș? Ce n-am? N-am voie să-l mângâi. Dar tu n-ai voie cu el pe aici. Păi dacă el nu. E-al tău? Cu calul prin pătrecere. Vă dați seama în târgul Jiu? Da. Băi, ce faceți, mă? Duceți la... La câmp. La... Păi băi, stai mă că aici e magazin, farmacie, măi, băieți, măi. Cine merge? Ce mă, tu îmi spui pe un să merg, măi, obraznicule, mă? Ha? Păi de ce faceți poze la față? Dar nu-i fac, mă, poze, mă. Păi, eu nu văd. Nu vezi bine, măi, băiatule, mă. Da. Peisaj frumos, mirific! Băi, Mario! Mario, n-ai la haptul cu... Nu, mă, stau aici, mă! Hai, mă, mă încurc de voi, dați-i drumul cu mărțul, aga! Fă-ca seama! Ia! Vă dați seama, oamenii aceștia, copilașii aceștia? Băi, ei poate să distrugă mașinile! Ia! A, planul-s poliția, măi, Mucio. Mă, vezi, mă, că te calcă mașina, măi, Mucio, mă. Deja primarie, poliția știa. Acum vorbeam cu tine vreo 10 minute, da? Te-ai dus la stadion și eu te copilași ăștia, bă, câtă muncă îmi dați voi ca să vă blurez fețele. Unde-i duci, mă, calul? Acasă, păi, hai că v-am alergat un pic ca să vă vadă lumea, înțelegi? Păi și vă vede. E polițista tu? Taci de-n gură, că nu se merge cu calul pe aici. Taci de-n gură. Vă dați seama? Să plimbă cu calul prin oraș. Da. Treceți cu el acasă, mă băieți. Treceți cu el acasă. Da? Dar îl chem pe tatu, că e polițist, ai zis. Da. Cum îl cheamă? De ce? Cum se numește? Neanicu. Neanicu? Păi și dacă mușcă, mă, calul ăsta sau lovește mașina? Nu lovește nimic. Nu lovește? Nu. Pune-ți mâna pe coada lui. Nu mai pun, că mi-ai zis să nu pun mâna. Uite, na. Uite, na. Bă, taci de-n gură, Mucio, și tu. Taci, cum? De ce cum? Hai. Pe Facebook. Bă, dar ți-i săpari copilașule să mergi cu căluțul prin oraș? Da. De ce? Nu, de unde, bă, aici e oraș, băi, la centru. Băi, băiatule, tu nu înțelegi că suntem...
ce îți bagi, mă, copile? Tu, mă, așa vorbești, mă. Ce educație ți-a dat, mă, polițistul ăla de tactă, dacă e polițist? Dar refuz să cred, ia. Ia. Cu calul pe trecerea pentru pietoni. Mexican? Nu sunt români, băieți, ăștia sunt din Mexic. Poftim? Ia auziți ce în jură. O zonă populată. Ideea e că polițistul, el știa întâmplarea. Eu eram de vină că acești copilași cu un biet căluț a vrut să-l ducă la muzeu. Pentru că, repet, pe acea stradă se află un muzeu. Ecaterina Teodoroiu. Și cred că și-a uitat calul atunci cu lupta și-l căuta pe acel agent de poliție locală. Deci, eu am sunat, am explicat poliției despre ce este vorba și au spus că n-au echipaj și că un echipaj este în zonă. Vedeți că este mai în față. Ei m-au anunțat. Și m-am dus și am cătat. Ce părere ai? Din nou, situația e mai complexă decât pare. O să încep cu încălcarea drepturilor copiilor comise de dumneata, că i-ai filmat și i-ai difuzat, și de părinții lor, pentru că îi pun să umble nesupravegheați prin oraș cu un animal foarte nerăvaș, periculos și pentru copiilor și pentru trecători. Dar chiar și azi am filmat eu poliție care, vorba dumitale, ieșea clefăind sau cu chipsurile de la magazin, dar în intersecție aștepta mașina cu girofarul. Deci ei au pornit girofarul ca să-și cumpere chipsuri. Și le zic, băi, pentru așa ceva voi porniți girofarul, că doar nu-i misiune specială. Ce știi tu legile? Și după aia au stat și s-au mai gândit și au început să caute ceva de vreo problemă pentru care să se fie oprit. Și le sugerez problema. Uite, un taxi din care iese, după ce a stat mult timp șoferul de taxi, iese unul cu vreo 5 sticle de bere. Una sau două începute. Deci era mare pericol că și șoferul de taxi a băut bere. Nu s-au interesat de el. În spatele mașinii stătea una cu lumini de avarie. În spatele mașinii de poliție, în intersecție, în loc neregulamentar staționat, una cu mașini de avarie, tot a ieșit de la magazin și a pus lucrurile în mașină, cumpărăturile. A oprit avaria și a plecat și poliția iar n-a reacționat. După care s-au decis ei să-l ajungă de urmă pe la care a ieșit de-a din taxi, cu 4-5 sticle în mână și probabil l-au amendat pentru că consuma, nu-i așa, băuturi alcoolice în spațiu public. Deci până la urmă au găsit un motiv pentru care aveau girofarul pornit. Niște penibili. Deci, exact cum spunea, uite, și prin Zimandu de Arad, am verificat oameni, i-am verificat pe acești doi polițiști, da, sărmani, săraci lipiți, da, dar cu totul altă situație. Așa și cu o parte dintre primari, cum am făcut și la Zimandu, da, sărac lipit, dar bogat, chiar și Dragnea invidios. Înțelegi pe el, la ce avere are. Mulți primari am găsit și mulți polițiști locali, nu și-au trecut averea, eu cunosc foarte mulți polițiști locali, da? Nu și-au trecut averea, cinstea lor. Cum să cred eu în acești oameni care ei pur și simplu mint? Da? Nu-i pe numele lor, pe numele la mămuca, la tătuca, la de tot. Lasă s-avem, că se cropează în rețelele de socializare copilașii. Deci, avem, da. Avem organe de drept care trebuie să se ocupe de chestia asta. Coșcoge Agenție Națională de Integritate, nu? ANI, care consumă milioane din bugetul public ca să verifice declarațiile de venituri și de interese ale funcționarilor publici, inclusiv polițiști. Dar nu se face nimic. Și iată, își permite oricine să declare orice în orice alt act oficial, inclusiv să falsifice semnături, etc., etc. Fii atent, în Târgu Jiu o să prezentăm și filmările, sunt publice filmările, referitor la afaceri în spitalele, da, în spitale, cu decedați.
Eu m-am dus acolo la spital și morganistul de acolo chiar vrea să-mi vândă și formol. Îți dai seama, deci chiar să-mi vândă și formol. Apoi când a văzut și a adus el aminte cine sunt, mi-a spus să mă duc să-i duc bidon și toate chestia. Tu știi filmările. Da, da, urmăresc. Ai deci Direcția de Sănătate Publică, Direcția de Sănătate Publică, nu știu, pentru mine această instituție nu mai reprezintă nimic, omule. Deci toate direcțiile de sănătate publică din România, toate gărzile de mediu, nu mai reprezintă nimic. Bani degeaba, iar țara murdară, țara bonlavă, sărăcim pe zi ce trece ca să putem să fim manipulați cumva? O fi chestia aceasta? Da, orice guvernare are nevoie de populație ignorantă, neimplicată, neinteresată de soarta sa, de prevederile legale, de funcționarea instituțiilor, că e mai ușor de guvernat în felul ăsta. Când cetățenii cunosc legile, cunosc drepturile, cer respectarea celor drepturi în instanță, cu proteste, cu petiții și pe internet și la televizor cu păreri, atunci mai, cu mai multă responsabilitate trebuie să guvernezi. Nu se mai acceptă mită, nu se mai acceptă cumătrism, nănășism, nepotism, alte relații din astea ilegale, conflicte de interese. Dar România e departe de buna funcționare a statului și a instituțiilor. Și e inclusiv vina noastră, a cetățenilor contribuabili la bugetul public, alegători și cu drepturi, înzestrați cu drepturi de la naștere. Ei bine, nu le cunoaștem, nu le revendicăm și ne le încalcă oricine poftește. Cum vezi revolta americanilor? Justificată, violentă, deturnată de tot felul de vandali și de oportuniști. Sper că e o șansă să se schimbe America spre bine. Trump a fost poate buturuga puturoasă care s-ar putea să răstoarne carul nedreptății din Statele Unite. Trump, cu nesimțirea lui de a scrie pe Twitter mesaje incitatoare, încât a ajuns platforma de internet să-l blocheze. Să-l amenințe pe președintele Statelor Unite că îi blochează contul. Dai seama ce tâmpenii scrie el acolo. Nu, că îi desființează contul. Că îi desființează contul, că atâtea minciuni spune. Câteva tweet-uri ele au șters. Deci îți dai seama ce tâmpenii spune idiotul acolo. Fii atent. În Târgu Jiu, am stat de vorbă cu primarul și mi-a prezentat scurt. Am stat... Cred că 2-3 minute, dar și în direcție, am mai stat de vorbă cu el și atunci se grăbea pentru că se făcea inaugurarea stadionului cu slujbă, da, cu slujbă și cu meci de fotbal plătit. Inaugurare plătită, fii atent. Da? Cu protocol, cu bani cheltuiți, bani mulți. Și acolo m-am dus și am vizitat parcul unde sunt operele lui Brâncuș. Știi, cu masa tăcere unde mănâncă președintele României pe scaunele alea și la masă acolo, tot ceea ce poartă pupăciunii și acolo trei din ăștia gardieni publici. Ăștia, CGP-și din ăștia, m-am dus să văd monitorizarea video, că îți dai seama, acolo sunt păzite, monitorizare video cu CGP-și, dar și cu camere. Că opere de artă de o valoare inestimabilă. Știi că niște busturi, niște sculpturi cât pumnul de ale lui Brâncuș se vând cu milioane, dar complexul acela din piatră care are degrabă 100 de ani, îți dai seama cât costă și ăla. Da, și m-am dus la politești ăștia, CGP-ști ăștia, polițiști ăștia, să le spun, domnule, uitați camera asta, după cum o văd eu, pentru că de 20 de ani montez camere. Sunt cu gâturile în sus și n-are cum să ia unghiul ăla, zic, treceți acolo în gardețel să vedeți că, uite, e o problemă la camerele astea, măcar să știți voi, să vă spuneți șeful, aveți cum fac ei. Eu, Tarzan geniu, cum a fost polițista aia, Nikita, din București, da, abia te așteptăm, Nikito, că ne ducem la Băcărești, da, cu activistul Buzoian. Mai să vedem și imaginele cu poliția din parc, de la parc. Hai să urmărim și... Polițista aia din Vitan, se pare că ea sau cineva din echipa ei a făcut a nu știu câta plângere la YouTube pentru clipul acela.
că i-am violat intimiditatea. Vai de capul meu. Și de fiecare dată YouTube o ignoră și ea continuă să facă plângeri. Ea sau colegii ei. Îți dai seama cât de ignoranți, cât știu ei despre drepturi și obligații. Da. Bă, numai... Mai primesc din ăștia care să exprimă creștinește. În fine, îi lăsăm, dar o să-i deratizez, la urmă. Hai să urmărim și cu poliția locală din parc. Parc. Da? Aici avem poarta sărutului, unde cam toți se sărută. Ansamblul monumentului Brâncuș, da? Îl avem exact ceea ce ne spuneau rudele lor, nepoata lui Brâncuș, o cunosc. O cunosc pe nepoata lui Brâncuș, să ții minte. O fată minunată care îl promovează pe bunicul ei. Deja polițistul sună. Unde încercau să distrugă acest monument. Nepoata cui ai zis? Masa tăcerii. Eu o cunosc pe nepoata lui Ion Creangă, Ana Maria Caia, jurnalistă. Bun. Și aici, acest monument, toți se fotografiază. Foarte bine. Un parc cu pietriș. Au încă două camere pentru derbedei. Ei sunt la odihnă, polițiștii locali. Nu, sunt plătiți să ce? Vreau să mă duc la masa tăcere. Se odihnesc oamenii. E chiar oamenii ăștia chiar fac mișto de noi. Vedem în fișa postului. Sunt plătiți oamenii ăștia așa. Dom'le, e bine la stat să stați așa degeaba? Iar cetățenii, dacă au nevoie, nu știu, e a doua oară când văd poliția locală pe aici, că sunteți la odihnă. Aveți în fișa postului așa ceva aici? Bună ziua! Poliția locală Bucina, poliția locală Trăgușul dumneavoastră, cu cine avem unare? Geană. Zic, aveți în fișa postului așa ceva, chestia asta? Ce anume? Adică sunt odihniți în parc. De ce ați vrea să faceți? Nu avem grijă ca operele să nu fie atinse conform hotărârii de Consiliul Local 192 pe 2017, să atragem atenția și să asigurăm ordinea și liniștea publică. Am înțeles. Aveți și monitorizare video. Da. S-a mai întâmplat vandalizări aici, vandalismul ăsta, adică mai fost cetățeni indisciplinați? Mai sunt și cetățeni. Și acum cu camere tot? Nu, camerele au rolul lor, cetățeanul... Așa, poliția locală tot așa, adică ați avut conflicte, adică cu cetățeni care să urce pe aceste minunății și astea, tot? Mai multe nu vă putem relata, mergeți la sediul poliției locale Târgu Jiu, este purtătorul de cuvânt și vă oferă un raport cu ceea ce doriți dumneavoastră. Am înțeles, nu-mi dați nicio informație. Da, am văzut că, și de ce nu patrula, stați numai pe lăsa, dar vă uitează colo, așa, să mă sunteți mai mulți polițiști. Este treaba noastră, cum ne facem noi serviciu. Ai treaba, aveți și fluier, sunteți, faceți așa, alergări pe aici și vă dorim o zi bună. Da. Păi, dumneata n-ai cum să prinzi hoțul, la cum arăți, un pic cam grăsuț. Dacă îi prind eu, prin ce sunt plătit eu? O să văd ce salariu ai dumneata. Un parc destul de curat, bine, cu pază, poliția locală. Ei sunt probabil cei cu o calitate înaltă. Trebuie să se plimbe pe aici. Da. Și haideți să vă arăt apița. Adică ca punct de reperă. Da. Avem aceste monumente, aceste bijuterii unde chiar președintele României s-a așezat aici. Da? Și el vrea o Românie normală, da?
o monitorizare video pusă înspre cer. Da? Băi băieți, camera aceasta ce vedem în sus? Am impresia că voi nu gândiți. Deci investiți o cameră, da? Cu... Mamă! O să văd... Iau la întrebări. Păi voi puneți camera aceea în sus să nu se vadă nimic? Da? Și arată masa tăcere. Eu nu știu când nu i-am găsit la masă pe acești polițiști. Hai să servească. Și aici haideți să vă arăt baltoac. Da? Proiectoarele sunt. Luminează aceste în jos toate, da? În loc să dea măcar în sus, vedeai verde, da? Flux și toate astea. E un pic de neprofesionalism. O să încerc să vă arăt poziția. Bine, o să luăm punctul de vedere al poliției, legea 155/2010, să vedem dacă a făcut raportul referitor la monitorizarea video. Așa arată podul. N-au făcut nimic, au mințit. Și mă grăbesc. 4 județe făcute. Nu mai văd altă poziție a camerei. Bine, cea camera, nu, nici aici nu mă vede pe mine, indiferent ce unghi de focalizare are, da? Iar acum, polițistul are obligația, dacă vreți să vă fac eu o fotografie, cum are drag, dacă doriți. Nu e nicio problemă. Vă solicit în mod expres, în conformitate cu legea 155/2010, să vă arăt, să constatați personal o neregulă. Haideți, să vedeți aici. Ce anume? Păi haideți aici, uitați să vedeți dumneavoastră neregula care trebuie să o dați la șefi, să o pună la punct. Haideți, vă rog frumos. Polițistul local foarte trebuie greu. Să rog să își respecte propria lege 155/2010. O să-i fac o plângere, o să vreau să mă legitimeze ca să putem să facem... Să-l văd pe dânsul. Uitați aici la monitorizarea video. Deci niște bani investiți. Există o monitorizare video. Deci avem o monitorizare video acolo, da? Haideți să o vedeți pe aceasta. Inutil. Deci... Camerele aparțin de centru de cultură. Am înțeles. Am înțeles. Dar aveți obligația. Ce anume? Pentru că un se cetățean... Știe. Se știe. Domnul meu. Dumneavoastră să nu confundați metropolitana. Uitați actul meu. Notați datele. Da? Vă rog frumos, în conformitate legii 155/2010, să vă legitimați și insigna. Așa spune legea. Stimată domn, m-am legitimat verbal. Domnule, legea 155/2010 așa. Spune altceva. Nu v-ați legitimat, doar v-ați prezentat. Mi-am declinat identitatea. Atenție, dumneata, notez datele. Deci trebuie să-ți arăți legitimația și insigna. Așa spune legea. Da? Și... Ce rugăminte am? Vă rog frumos să nu țipați la mine, da? Domnule, dumneata nu mă pui la punct. Eu n-am țipat, da? Nu mă pui la punct. Dumneata, nu-ți place să fii sănătos. Te duci acasă și eventual să-ți dai demisia, da? Nu, îți dai demisia. Deci vreau să știu cine sunteți. Domnul Hari. Domnul, vreau să știu cine ești dumneata, da? Dumneata, acum ții, vă las. Să spuneți că un cetățean a sesizat că acea cameră e spre cer. Nu funcționează camera asta. A, nu funcționează? De unde știi dumneata? Pentru că sistemul de video s-a montat cel nou. Mai multe detalii. A scos-o din funcțiune? Nu răspunde poliția locală de el. Am înțeles, dar camerele alea, da? Alea funcționează doar atât. Aia nu mai funcționează, da? S-o dat jos. Bun, vă rog să vă legitimați formă. Foarte mult durează ca să completeze câteva date. Legitimați-vă. Școală multă îți trebuie. Legitimați-vă. Nu să te speri ori meu, mi-am declinat, merge la poliție. Domnule, eu nu trebuie să fiu superior, mi-ai ținut cartea de identitate. Domn. Vreau să știu dacă ești Maradona, dacă ai furat. Dacă ai furat hainele. Deja depășiți. Dacă ai furat. Domnule, dumneata ești corupt. Vă rog. Dumneata ești corupt. Dumneata ești corupt.
Dumneata, ești corupt? Ce ți-a întâmplat? Eu te întreba, legitimează-te. Domnule, dumneata, ești corupt? La revedere, nu mă mai hărțuiți. Dumneata, ești corupt? Auzi, ce că îl hărțuiesc, mă! E cartea de identitate, vreau să știu cine ești. Dumneata, nu ți-am dat-o ca să notezi, da. Ăsta să citească în codul penal, bă, ce înseamnă hărțuire, mă. Legitimați-mă. Nu, legitimați-mă, mi-ai citit, legitimează-te. Faptul că eu m-a rugat de dumneata, o să răspunzi. O să răspunzi, crede-mă. Crede-mă. Domnul polițist, cum se numește? Vucină Ion? Vucină Ion. Numărul 110. Numărul 110. Domnule, țin să vă spun că pătați haina statului. Este haina primăriei. Păi da, dar e a statului. Nu este a statului, e a poliției locale. Nu sunteți ai statului? Nu aparține de minister. Nu sunteți ai statului? Aparține de Consiliul Local Târgu Jiu. Dar tot ai statului. Tot ai statului. Că stă degeaba acolo. Sunteți corupt? Depășiți limite. Ce limite? E o întrebare de depășire de limite? Este o jignire și da? Vă depun plângere. Nu, dați-mi amendă. Că e o jignire. Ai spus că e o jignire. Eu te-am întrebat. Vă rog frumos. Eu l-am întrebat dacă e corupt și el a zis că e jignire. Auzi, bă, îți dai seama, oamenii aceștia că au fost precum grâștele prin Cricovul Sărat, care trece prin Băretaru, îngropat. Păi să ai datele mele, da, dumneata? O să mă duc acum la primărie să spun ce om a angajat, da? Da. Să strigați prezentație, da? Vă rog, vă doresc o zi bună. Îmi dorește o zi bună un domn un pic cam grăsuț, da? Rătofei. Un domn care, uitați, polițista filmează cu telefonul, mă filmează pe mine. Mă filmează pe mine cu telefonul. Oleg. Polițista în timpul serviciului mă filmează pe mine. Nu mă deranjează doamna sau domnișoara polițistă. Nu mă deranjează că mă filmați. Dar de ce mă filmați? Ia spuneți-mi că aveți în fișa postului, știți că este o cameră. Dacă țineți telefonul invers, dea Full HD. Nu, invers, așa. Nu, invers, cum e la mine. Îi zicea să-l țin așa, mă, telefonul, mă, să fac un filmare de calitate. Nu știu cum. Este o cameră acolo, pe copac. I-am arătat-o. Anunța superiorii sau șefii, da, că acea cameră e gătuită în sus. Iar dacă nu funcționează, s-o dea jos. Că sunt niște bănuți, da? De la stat. Cu cine am onoarea? Cum vă numiți? În ce calitate mă întrebați dumneavoastră? De cetățean. Nu sunteți... V-am întrebat eu ceva? Da, vă trebuie. Legea 155/2010 spune că dânsul m-a legitimat. Și greu. Că l-ați abordat. Da, l-am abordat, nu. Nu că m-a legitimat dânsul. M-am dat eu ca să putem să... Și numele dumneavoastră care este complet? Jean Hare Florin. Ăsta e un nume, nu Jean. Cum ați spus înainte. Geană, am zis. Dar probabil că dumneata ești, aveți probleme cu urechea? Sau cu urechile? Aveți probleme medicale? Aveți un document la dumneavoastră? Da. Prezentat și nou. Motivul legitimării. Dumneavoastră, ca turist, mi se pare că sunteți o persoană suspectă. Suspectă de ce? Sunteți prea mult interesat. E dreptul meu. Dar nu vreți să mă legitimați? Vizitator care vă interesează, nu contează. Operele. Vă interesează, m-a interesat și operele. Celor care pun camere. Și a poliției și operele. Dar mă filmați, da? Corect? Nu vă filmez, că nu am de ce, că nu sunteți bine, atât de... Altă mincinoasă, da, cumva? Înțeles. Vreți să mă legitimați, da? Da, prezentați-ne și nouă document. Arătați-mi cine sunteți. Că sunteți momentanul civilă. Haideți. Ia să vedem. Așa se face legitimarea, da? Doamna 1112... La Idăr, Elisabeta, bun. Pentru ce mă legitimați? Motivul legitimării mele. Ce am săvârșit? Dumneavoastră mi-ați abordat ca nu un simplu cetățean, da? Ca un simplu cetățean, v-am adus eu la cunoștință. Eu sunt în măsură ca să vă dau relații la o persoană cu care pot să cooperez, nu? Păi eu am chemat în mod expres să vă arăt o neregulă. Ce? Vreți să vă arăt și dumneavoastră? Cooperare. Eu am zis, prezentați-mi un document de identitate să știu și eu cu cine vorbesc. Geană mă numesc. Prezentați-mi un document. Motivul legitimării. Motivul legitimării. Ce am săvârșit? Nu trebuie să săvârșiți, domnule, o contravenție. Că asta ar însemna să săvârșiți și o contravenție și mergem mai departe. Deci... Mai departe ce? Ia ziceți. Păi nu, asta înseamnă numai când săvârșiți o contravenție. Și am săvârșit ceva? Domnule, că nu. Bun.
Deci nu vreți să mergeți să colaborăm, da? Alo? Domnișoara, doamna, nu știu cine sunteți. Acum am aflat, 112. Prezentați-mi un document de identitate. Dacă n-am săvârșit nimic. Dar nu trebuie să săvârșiți odată ce dumneavoastră mă abordați pe mine. Sănătate. Deci, dacă n-am săvârșit nimic, da? Eu v-am abordat. Adică să vă... E așa. Dar am văzut colegul. Da, nu prea, dar nu prea știți. Deci... Așa le faceți la cetățeni? Domnul, când îi legitimați? În ce calitate mă întrebați? Ca cetățen. Doriți informații despre opere? Nu. Deci, aveți în fișa postului? Eu v-am întrebat. Mă întrebați ca un simplu vizitator sau nu. Ca... V-am întrebat dacă, adică dumneavoastră să mergeți să constatați personal că acolo este o problemă. A văzut o colegă. Dumneavoastră știți ce scrie în fișa mea? Ca să știți așa nu, ce scrie. Nu, știu ce scrie în legea 155. În fișa dumneavoastră și ce bănuți e, câți bănuți, declarația de avere, o să văd. Scopul dumneavoastră e să vă urez drum bun și o zi bună. Păi nu mai vreți să mă legitimați? O zi bună, merge sănătos. Merg. Și arată poliția din Târgu Jiu, poliția locală. O să primiți adresa la poliția locală. Păi știe colegul, eu v-am spus cine, Gian mă numesc. Eu nu trebuie să mă legitimez dacă... N-ai spus dumneavoastră că n-am săvârșit nimic? N-am țipat legea 61. N-am calitate de cetățean, Constituția României, articolul 40. Articolul 40. Poți să mă exprim? I-am dat 40 în loc de 30, fii atent, să vedem dacă știe ceva. Nimic nu știam. Locală plătită din banii mei, banii dumnealor și toate, dar nu vă faceți datoria. Acum. Nu știu nimic. Păi, un document să văd dacă sunteți domnul de care vorbiți. Colegul, m-a legitimat colegul. Dar de ce să mă legitimez dacă n-am săvârșit nimic? Spune. O persoană suspectă, care suspectă se interesează de camerele de sub. Suspectă de ce? Că am întrebat de camere? Păi vreau să știu câte sunt, cum sunt montate, păi câți bănuți. Păi să știu ce eu cui dau relație. A, pe nu aveți voie. Da. Aceștia sunt oameni plătiți din banii publici, da? Sunt, păi vă spune că cu polițiștii aceștia, acei derbedei care strică aceste opere de artă cu monitorizare video care nu funcționează. O să vedem câte camere sunt, o să vedem dacă are dosarul de evaluare de risc. Ai văzut că ține în șapcă documentele? Polițist local. Acolo era portofelul. Ce salariu are, ce atribuțiuni de serviciu să se plimbe prin acest parc. Te zici tu că era? Sunt sperizi. Poșeta. Da. Ia fiți atenți! Atenție, vezi că moldoveanul este un brand în România, da? Eu se dea în două. Cât costă tot? Nu l-am de vânzare tot. Băi omule, l-ai tot, dacă eu vreau să ți-l iau tot, tot ți-l iau. Cât costă tot? Vreau 2 milioane. 200 de lei? Luați un pic, uite așa arăta pe copilărie. Luam atare odată așa. Da. Să fie sănătate. Da. Mai merge treaba. Asta e milogia. E milogială. Dom'le, sunt de acord cu matale, da, trebuie să ai un serviciu. De acord. Dar face parte din tradiția poporului român. Vezi? Da? Ai văzut la B de la Munte și la Mare? Ai văzut filmul ăla cu... L-am văzut. Aproape 50. E mulți înainte, am aproape 63. Mulți înainte. Ei, l-am văzut înainte. L-ai văzut? Da. Deci Moldova e cu noi, e un brand. Sănătate. Avem o monitorizare video aici. Așa arată un parc destul de frumos, da? Uitați-l cum stă el așa, așa stă. Zici că e zimbru, polițistul local, da? Cum niște aroganți acești oameni, da? S-au și văzut că sunt incompetenți. Ei nu cunosc niciun fel din această lege 155/2010. Dom'le, nu am nimic în comun, da? Nimic. Dragii mei, ne luăm la revedere din acest oraș minunat, decât cu poliție care pur și simplu nu vor să își facă un pic datoria când îi pui să ia măsuri. Dar nu e nicio problemă, o să luăm punctul de vedere de la autorități referitor la aceste persoane care pur și simplu nu știu despre ce este vorba. Ce părere ai, măi omule? Ce un fel de trolling
ce faci dumneata, necesar într-o societate democratică, mai puțin faptul că îi pui pe funcționarii de stat, pe purtătorii de epolet, pe reprezentanții statului, că îi pui în situații neobișnuite și în felul ăsta își dau arama pe față că nu știu legi, că nu știu proceduri, că nu respectă drepturi, dar mai important e faptul că filmezi, și e foarte bine că o filmezi pe orizontală, pentru că asta e un document al stării de fapt din România. Organe de drept incompetente, cetățeni ignoranți, legi în care adună praf pe rafturile Parlamentului și nimeni nu le cunoaște și nu le cunoaște și nu le respectă. Și documentul ăsta, dacă e publicat, e bun că e o lecție și pentru polițiști și pentru oamenii de rând. Pentru că cel puțin eu de vreo 3 ani observ că aici în România mă recunosc polițiștii și jandarmii, semn că îmi privesc în disperare clipurile. E adevărat că mă confund uneori cu dumneata, probabil știi, unii zic Oleg Bregă, dar mie sigur îmi zic Harigeană. Și probabil își schimbă atitudinea numai față de noi, activiștii care îi filmăm și care îi punem în astfel de situații. Dar dacă o să devină mai mult astfel de activiști, în capul polițistului sau al polițistei o să aprind un becșor și o să zică, bă, să mă port așa, de parcă m-ar filma Bregă sau Geană. Pentru că nu se știe puștiul ăsta sau țărănoiul ăsta sau fumeiușca asta, nu se știe dacă nu-i din gașca lor de la Curaj TV. Da, dar da? Vezi tu, eu nu am nimic împotriva acestor oameni, acestor polițiști, pentru că și ei au familii, da? Și au un serviciu, da? Dar dacă la alt serviciu, altor cetățeni să cer chestiile acestea, deontologia profesională, chiar și la polițiști, pentru că aceștia nu fac parte din brandul poliției române sau poliției locale, și sunt cei care pur și simplu, acel polițist care, atenție, mi-a dat 200 de lei amendă mie, mi-a trimis-o acasă după nu știu cât timp, da? Pentru că ai văzut, pentru mine, cu semn de întrebare legea 61, el poate să-ți dea amendă și după 5 luni și 29 sau 30 de zile. Poate să-ți trimit amendă acasă. Și a dat termenul ăsta de în OG2, și are posibilitatea asta să-ți trimită la aproape 6 luni de zile amendă, da? Pentru că așa a considerat el. Și atenție, eu mă legitimaserem și la polițistă înainte, da? I-am arătat cartea de identitate, cum i-a ținut ea legitimația, da? Și mai vreau așa a doua oară. Cu toate că văzuseră că colegul ei mă legitimaseră. Pentru că i-am spus, tată, notează-mi datele mele ca să știi că eu o să dau la primărie, ceea ce am și făcut, dat la primărie. Și am primit răspuns. Dar să vezi răspunsul primăriei, să vezi răspunsul de întâmpinare, da? Plin de minciuni. Cum să am eu încredere în acești oameni, pentru că eu o să mă duc acolo, da? Și o să prind documentul și îl prind în față cu documentul și îi spun, băi, mincinosule, tu ești un mincinos, mă. Tu ești un mincinos. Cum ești în hainele statului? Și o să-l văd în instanță. Minciuna asta spusă în instanța de judecată e justificabilă, pentru că ei încearcă să-și salveze pielea. Nu e un document făcut public, o declarație pe site-ul instituției. Cum o fac eu publică? E o încercare disperată de a-și justifica ilegalitatea. Da. Ai observat că intimatul, inspectoratele de poliție din toată România se luptă cu cetățeanul în instanță. Chiar dacă cetățeanul, ei văd că au dreptate, nu contează, mă, e vorba de mândrie, de brand. Cum brand cu ce? Cu șef de poliție arestați. Păi la noi în Prahova s-au arestat șef de poliție. Bă, cei mai mari, capii de capi, sunt arestați. Au fost arestați, da? Liberi, da? Șef de poliție din toată România au fost arestați. Cu petreceri, cu interlopi, cu mafios, cu toate astea. Unde ai mai văzut-o așa ceva? O să fie și o să spui ce? Dacă erai în America, erai în pușca. Cum de n-a apărut niciunul pe aici să zică că dacă eram în America? Înțelegi? Da, da, sunt unii și polițiști se inspiră din clipurile cu șerifi americani și spectatorul de rând se inspiră de acolo și zice, aia dacă era în America. Da, dar uite că în America s-a constatat că e un abuz. În America s-a constatat că e periculos să dai arme polițistului. Și la noi mi se pare nejustificat să umble polițiștii pe stradă și jandarmii pe stradă, la întruniri publice,
să umble cu arme de foc. Și s-a văzut pe 10 august 2018, jandarmerii aceia a fost scoasă de mulțime, de niște huligani. Și a pierdut arma. Deposedată de armă, arma aceea putea să omoare pe cineva. E total irațional să dotezi cu arme de foc niște forțe de ordine la o întrunire pașnică, publică. Fii atent, am fost purtător de armă. Acolo ne spunea exact și în lege și asta spunea că nu ai voie să intri în instituțiile statului, mai ales cele bancare, fiscale, financiare, toate chestiile astea, nu ai voie să intri în discoteci, în magazine, toate chestiile astea, unde demonstrații publice, dar nu spune cu excepția polițistului, jandarmului, polițistului local. Nu spune așa ceva. Adică... Probabil au un statut special, dar eu cred că trebuie revizuit. Dacă ajungem la putere și iată m-am băgat într-un partid politic și te inviți pe dumneata, hare, cred că ai face bună treabă în politică. Nu fac politică, nu pot. Eu zic să încercăm, pentru că altfel fac alții și vedem că o fac dezastruos. Dacă ajungem la putere, o să revizuim legile și împuternicirile și jandarmeria poate o să o desfințăm de tot pentru că s-a compromis de-a lungul istoriei. Iarăși au luat-o în barbă acum cu acel document. Că Belea n-a semnat, Belea, sau cum se numește, da. Ia fi atent și cu jandarmeria, hai să băgăm și cu jandarmeria o chestie. Depinde la jandarmi, pentru că o parte dintre jandarmi confundă metrul cu tona, Oleg. El dacă, și polițistul local, dacă îl întrebam dacă este corupt, el îmi spunea că îi adresez cuvinte și expresii jignitoare. Bă, tu nu știi ce era semnul întrebării, tu nu știi ce aia o întrebare. Eu dacă te întreb, bă, tu ești tâmpit? Și tu ce spui? Mai jignit! Păi te-am întrebat! Nu, dar asta poate fi chiar ofensator, eu zic să nu exagerez cu asta. E bine că pui întrebare, dar l-am întrebat, dar nu dacă, abuza. Dar nu l-am abuza, întrebat dacă este corupt. Da. Nu e abuz. Care e abuz? Cu tâmpitul cred că poate nu, fi. Nu. Ofensă. Eu nu mă adresez polițiștilor dacă ești tâmpit. Eu nu mă adresez. Păi, da. Dar s-au făcut și un sketch, cinematografia și televiziunea română făceau cu actori, vezi tu și comunismul ăsta a fost, dacă ar fi fost după Marx și Engels, o duceam bine, dacă ar fi fost pe corecte. Dar tu știi prea bine că ați dus-o mai rău voi acolo. Spunea așa, ci că era vorba despre Stella Popescu. Stella Popescu este o fată bună și apoi zicea altă chestie. Stella Popescu este o fată bună? Ai înțeles? Ei, așa și cu unii dintre jandarmi, nu toți, pentru că am găsit, ți-am spus, și jandarmi, dar după cum am văzut în România, că jandarmii cam a bătut poporul, iar cinematografia română, prin filme, a arătat că jandarmii bătea poporul, țăranii. Și chiar a omorât. Și a tras. Nu știu dacă ai văzut. Dar cum? Am avut film. Am făcut film, astă vară l-am lansat, filmat cu un an mai devreme cu frații mei, la noi în sat. L-am văzut. Jandarmul Bordei cu subalternii lui și cu populația pașnică a omorât 10% din populația satului meu, cetățeni români de etnie evreiască. Pe toți evreii din sat i-au omorât jandarmii și a răspuns așa, avea unul dintre ei. Da. După ce a fugit și s-a ascuns 11 ani. Chiar dar și... instituția n-a fost condamnată pentru faptele astea. De ce SS a fost scos în afara legii, jandarmeria nu? Da, pentru că chiar și moromeții arată cum jandarmul bătea cetățeanul. Chiar și Osânda arată când jandarmul împușca cetățeanul. Și atenție, filme pe timpul lui Ceaușescu, sub un regim. Bun, hai să arătăm libertatea de mișcare, pentru că dacă facem biserici mari și bani mulți, de ce facem și stadioane? Bani mulți. Și zlugărnicie, da, al autorităților cu bani cheltuiți, unde un organizator care câștigă bani mai antrenează și aparatura și instituțiile statului, aparatul de stat, jandarmi, poliție locală, angajați tot, aparatul, stafful statului român, ca să închidă străzi și să spui jandarmului, am mașina acolo parcată, că sunt cu nunta, du-te. Eu, domnule, vreau să trec, nu se poate. M-am dus și eu pe partea cealaltă și am spus, domnule, sunt cu nunta, uite, m-am dus să-mi iau mașina. Și am trecut de ei și apoi m-am întors și le-am zis, hai să urmărim ce le-am zis, cum a fost toată treaba. Ia să vedem.
Dumneavoastră unde mergeți? Nu pot să intru acolo, dacă pe invitație sau cum? Aveți invitație? Trebuie invitație? Aveți ceva la mână ca să intrați? Nu, trebuie invitație. Da, trebuie, da. Ai, pe noi, oamenii ăștia au toți invitații? Au bilete, invitații toți, da, cei care au intrat de noi de aici. A, deci de-aia sunteți aici. Atenție, să făcea inaugurarea stadionului. Gata, am întrebat. Nu, că nu, adică, de aici, deci... Și cât a costat? Biletul nu știu, întrebați. Cât a costat un bilet? A 250 de lei și 100 de lei. A 250 să ce? 25 de lei, să vedeți inaugurarea? Cu meci, cu tot. Ai, și meci. Mestiul la 6. Ai, meci. Ai, meci. Domnul Câmpeanu a venit aici? Metropul ăsta, stare la biserică. Da, am văzut doi... Dumneavoastră sunteți cu curățenia. Da, da. Nu știam de aia, nu știam. Dar am văzut doi preoți mai devreme s-au dus în față. Nu știu unde e. E regulă, mersi. Serviciu ușor, serviciu ușor. Trăiască jandarmeria română, care uneori mai gazează. Da, uite și polițiști aici, polițiști acolo, dar să și în soare, ia uite și... A băgat și un ofițer la... rutieră, da? Ia să-i vedem noi. Uitați ce burtă are polițistul local. E burtos? Da, am treabă. Da. Poliția locală care... Tocmai anunțaseră în poliția că circula un buldoescavator prin oraș fără plăcuțe de matriculare. Am filmare cu ei, mă. Televiziune care ei nu văd ce neregulile aici. Nu le văd ei, dar le-i frică că-i de afară. Bună ziua! Posturi de televiziune îi dau afară dacă comentează ceva. Domnul, am o rugăminte la dumneavoastră. Am văzut în oraș buldoescavatoare care n-au nici măcar acea plăcuță de matriculare să plimbă nestingherit pe aici. Se pare normal? Geană mănânesc. Cu cine am onoarea? Domnul inspector, sunteți un profesionist. Poliția română este cu noi. Dar eu vă pot demonstra cu 10 buldoescavatoare, le-am filmat, fără niciun fel de număr de matriculare. Și am cerut ajutor poliției locale. Ce credeți că au făcut? S-au putut de mine. Dar l-am filmat în direct și în reluare. Adică o să dau lui nenea Decebal, Traian de Remus, marele șupân. Să-i dau, da. Dar știți de ce? Dar ce-mi culo eu că v-am adus în conformitate cu legea 218, v-am adus la cunoștință că... Acum. Că există buldoescavatoare care se plimbă nestingherit pe aici. Adică o să dau la inspectorat și dovezile. Noi, în activitățile curente, facem... Adică aveți și în fișa postului, așa ceva. Da. Dar și poliția locală are fișa postului de a cere, dacă are competență rutieră. Să cheme eventual și apă dumneavoastră. Am înțeles, da. Legea 155/2010. Eu v-am anunțat așa că am stat, eu v-am filmat, să știți, adică tot ce am discutat, bine, sunteți un polițist profesionist, nu poliția română... Împotrivă, n-am filmat, e bine că am găsit, îl dăm la inspectorat, îl facem public, există și polițiști profesioniști, cum am găsit pe dumneavoastră și vă mulțumesc frumos, Geană mă numesc, Geană Hare Florin, da? Serviciu ușor? Da, o să trimiți și de ce? Probleme. Pentru că sunt mai multe nereguli, parcări și asta și poliția locală, atribuțiunile lor ca să ia cu parcările pe trotuare, și ale dumneavoastră. Exact. Deci multe, am găsit posturi de poliție care n-au toalete, care au mașini ruginite, mârțoagi, ne-am filmat. Care ne lovim și noi în primul rând. Păi nu, agarați-i, dar ce facelit de rol ăla. Mulțumesc frumos, domnul Decebal, măi marele boier. Da, mulțumesc, mai marele boier. Ia uitați diferența între polițistul adevărat, cum arată, și polițistul local, da? A bine, televiziunea n-are cum să vadă în regulile acestea, pentru că îi dă afară, poliția. Ia uitați aici, uitați-l cum arată, da? Nu grăsus nimica, trăiască poliția română sau poliția. Așa, ia uitați și aici, monument istoric, da? Mulți, ai văzut? Nu l-a deranjat, corect! Au început acest stadion, da? Mulți cetățeni sunt și deja a prins viața acest oraș. Viață! Milioane de euro sunt plătiți pentru aceste terenuri de sport, dar nu avem niciun fel de spital cu asemenea valoare. Avem vreun spital cu asemenea valoare la acest stadion? Dar probabil nu sunt polițiști local decât cu poliția națională sau cu jandarmerie. Adică au blocat strada asta. Deci,
I-au blocat o stradă. Auziți? Eu nu vreau să trec încolo, dar s-a blocat o stradă de acces. Eu ca cetățean trebuie să deviez pentru pe motiv că este o manifestare. Eu vreau să mă duc încolo. Nu am treabă că nu suportiv, eu mă duc încolo. Deci n-ați blocat-o. Da, mulțumesc frumos. Mă gândeam. Au blocat-o, ia să vezi. Primăria, dumne. Ia să intrăm la primăria. Da, da, are, se încadrează. Deci, o să dăm și pe YouTube restul de filmări. Avem multe filmări cu jandarmii, unde când am văzut că ei umblă cu șopârlica, deci dădeau dedicații, adică te lăsa cu dedicație, le-am dat minciuna, că sunt și eu de la nuntă și am mașina acolo și mi-a dat drumul. Apoi m-am întors la el și am spus, domnule, te-am mințit. Dovadă că dacă îți spun o poveste, dumneata îmi dai drumul, liber. Bă, dar să-l vezi ce gras era și și-a chemat ofițerul. El nu era în stare să... El așa situație n-a învățat la, la facultate și la liceu. Era ieșită din comun, cum să-l mintă și după aia să vină și să-i spună că l-a mințit. Da, m-am întors și am spus că te-am mințit. Ți-am spus, uite, domnule, te-am mințit. Eu nu-s cu nunta, dar am demonstrat la jandarmi, da, că dacă vă spunem o poveste, da, gata, înghițiți gogoașa. Ce profesioniști sunteți? Și să-l chem pe șeful. Aolo, zic, te-ai înnecat cu vorbe? Ți s-au vorbele pe ureche? Disonanță cognitivă, da. Da, mă, omule, ce ai? Top și groază. Deci, îți dai seama... Provocare. Deci, o problemă mare. Uite, hai să luăm... Să luăm o chestie cu jandarmi, am și explicat, că dăm, hai să dăm totuși ceva. Stai un pic. Deci, cum? Aici e primăria? Nu înțeleg. Pe aici se intră primăria principal? Că aici nu înțelegeam că nu prea încalcă legea primăria și vreau să o văd de ce încalcă. Dragii mei, fii atent! Eu am încercat să intru la primărie, până și ușa la primărie era zăvorâtă, mă. Atunci era serbare, mare, mare serbare. Mare serbare. Nu avea treabă. Uite, era nuntă, vezi? Nuntă. Toți nuntașii ăștia aveau voie să treacă pe acea stradă. Eu ca cetățean sau și alții să se ducă să plătească gazele, apa, pentru acolo sunt serviciile publice. No, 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 no. Pe partea cealaltă, că e slujbă, că e nu știu ce, că e nu știu ce. Băi, frate, asta e stradă, da. Aveți vreun document care să ateste că voi îmi îngrădiți libertatea de mișcare? Deci, dacă tu erai acolo și nu te lăsa să treci pe stradă, ce puteai să faci? Te bătai cu jandarmul? Nu. M-ai auzit? Și? Totuși, forțele de ordine sunt singurele care pot să limiteze drepturile omului în condiții specifice, da? Iată, acum, cu COVID, când e o delegație oficială, când e un accident, o crimă, o infracțiune și trebuie îngrădit locul pentru a face investigații. De acord cu tine! De acord cu tine! Și atunci era zi obligatorie pentru bucurie. Ce vrei? Să te împotrivești bucurii? Se bucură și primăria și îți dai seama. Populația majoritară. Cine se împotrivește... Eu am stat de vorbă cu primarul de mai multe ori, un primar extraordinar, adică a cooperat cu cetățeanul, nu era nicio problemă, mă cunoștea, știa cine sunt. Când m-am dus și în altă zi, i-am explicat, m-a ascultat și s-a luat măsuri, dar referitor la un popă, sau unul care a fost popă, care are firmă din astea funerare și unul care spală covoare, prestează servicii din astea funerare, iar DSP-ul, poliția locală, primăria și toți aceștia, nimic nu le face. Mă, nu cumva trăiesc într-un stat mafiot? Întreb eu.
ăștia, popa ăla, carșchei, auzi, este firma bisericii. Băi, m-am dus la protoierie acolo, direct. Mi-au dat și carte să o citesc, da? Și spuneau, bă, așa cu un tupeu din ăsta, e a noastră, e a noastră. L-a pus pe unul măscărici și pe altul care spală covoare, dar avea firmă din asta. Acum când a fost cu COVID-ul, n-am mai, nu, dragii mei. În Târgu Jiu, vedeți că aveți o firmă tare de tot. Undeva în margine, da? Aia e tare de acolo, că am și filmat. Uite cum arată primăria, Oleg. O primărie extraordinar de frumoasă. Le place oamenilor, păi dai seama, demnitarilor, să trăiască în condiții... De lux! De lux, băi, omule! Deci... Ei intră acolo nu pentru un mandat de 4 ani care poate fi întrerupt oricând. Ei intră acolo pe viață, ca niște feudali. Deci, sunt cumva acei, cum spuneai tu, că noi nici nu gândeam vreodată să avem, să ducem o viață de nabab, să ducem o viață de împărați, de regi? Păi e adevărat, ia uite, am gadgeturi cu care pot să comunic cu tine, eu în drumul taberei București, dumneata în Cioranii, Prahova și ne privește lume din toată lumea. Când ți-ai mai imaginat asta să poți face? Cine dintre președinții țărilor sau ce boier putea să viseze chestia asta, nu? Cu WC-ul în casă, cu duș, cu apă caldă, cu mâncare, frigiderul plin. Cine a mai visat asta cu 50, ia o ce sală de ședință au. 500 de ani în urmă. Au ce sală de ședință au în Târgu Jiu. Deci, orașul, mie mi-a plăcut orașul, dar nu mi-a plăcut de o parte dintre polițiștii locali. Nu poliția română, că poliția română, ai văzut cum a vorbit, da? Pregătiți oamenii. Dar poliția locală, mă, ăștia cumva nu văd neregulile în oraș și, repet, cunosc jurnaliști de acolo și mi-au spus că, Harry, dacă noi comentăm ceva, noi suntem sponsorizați, noi primim bani și nu putem să zicem, pentru că ni se ridică acreditările. Atenție, știi treaba cu acreditările, da? Și asta, Harry, trebuie să admit că nu e presă liberă, sunt foi de propagandă. Asta nu e presă dacă ești dependent de nababul local, de baron, de feudal. Nu ești presă, nu te prezenta jurnalist. Ești o tribună pentru boiernaș. Da? Ești un trâmbițaș. Nu ești jurnalist, ești propagandist. Da, pentru că ei, de exemplu, am găsit o parte dintre oameni din Arad, unde promova un primar care e ultra bogat, mă. Bă, ultra bogat, mă, și în Zimandu îl cheamă Dorel, fii atent. Băi, omule, să vezi câtă avere are omul acesta. Bă, enorm de multă, da? Dar e sărac. Are nevică declarație, ca așa s-a de îndrăgănești. Sărac, sărac, dar bogat. Cum au ajuns, mă, ăștia bogați? Deștepți, mă, ei pe timpul lui Ceaușescu suflau în goarnă. Nu ți-a explicat Năstase că i-a lăsat moștenire mătușa Tamara? Da, păi și ăsta, Dorel, Sân Giratoriu și-a făcut o casă din asta de manifestări, de petreceri în afară. Vecinii lui i-a dat aprobare, da, care un chioș din asta, iar pe timpul de pandemie să făceau petreceri acolo, au făcut ăștia poze, filmări și-a dat imediat anunț, băi, scoateți pozele că eu primar și tot astea, iar la altul care și-a deschis o firmă extraordinar de mare, un restaurant cu sală de festivități, nu i-a dat aprobare. Deci în stânga nu, la boier i-a dat, înțelegi? Și și-a făcut Sân Giratoriu cu nimic, nicio intersecție, bă, nimic. Și-a făcut pentru firma respectivă, cu stâlp, deci și-au pregătit teren. Nu știu dacă e a lui firma, atenție, că am înțeles că nu este a lui. Dar toată lumea spune și că e a lui primarul, e a lui primarul. Dar nu, în declarația de avere nu figurează. Nu figurează. Uite, oamenii l-au... Uite-l pe primar. Mă cunoștea, am stat de vorbă cu el. Să știi că omul promovează orașul cu Brâncuș. Chiar și nepoata lui mi-a confirmat că acest om primar promovează foarte mult cu Brâncuș, foarte bine, cu puncte din astea de informare turistică. Dar să-i biciuiască un pic pe acei polițiști locali, unde am filmări cu ei, că o să le primim, să le băgăm pe canal, pe Curaj, unde polițiștii, pur și simplu polițiștii locali, s-au făcut de râs. S-au făcut de râs. Păi imaginează-ți că vin la Brâncuș admiratori de ai lui, de ai sculptorului, am zis la Brâncuș, am vrut zic la Târgu Jiu. Păi la Târgu Jiu. Vin oameni din lumea mare, dacă el, sculptor modern fiind,
îți dai seama că îl admiră oamenii care înțeleg arta asta. Da. Și ei interacționează cu astfel de funcționari publici, de purtători de epoleți, de reprezentanți ai statului, care pun pariu că nu știe nici o frază în engleză să o zică sau în franceză sau să înțeleagă ceva în italiană și nu pot invoca nici legi și oamenii își pun mâinile în cap. Maică și aduc aminte și de Cioran și de Eugen Ionescu, nu? Fii atent! Întemeitorii teatrului absurdului și zic, băi, da, România e plină de talente, Brâncuș, Cioran și Ionescu. Uh-huh. Uite ce popular primarul, e unul care zice, ce emisiune de că bă, ăsta, Grigore Gelu. Poți să te deratizezi sau eventual să te deratizezi tu înainte până după ce termini. Eu aici te cap. Uite, primarul a stat, s-a fotocionizat cu lumea și urmează cu jandarmii, da, atenție, unde, dacă le spuneai o poveste, ia fii atent, ia. Cine? Unde mergeți? Pe stradă. Păi nu e voie pe aici. Stai un pic. Nu e voie. Eu vreau să mă duc acasă. Ba da, e voie. Nu ocolesc, stați că nu aveți o hotărâre de consiliu sau orice vreți, dar eu mă duc acasă, nu mă puteți opri. Este restricționat. Stați un pic. Colegii dumneavoastră mi-au dat drumul, dar acum am vorbit cu primarul, am ieșit cu el, da, am filmat, așa, acum vreau să mă duc încolo, am treabă. Bine, primăria prin spatele primăriei și mergeți acolo. Dumneavoastră nu vreți să înțelegi ce spunem. Deci toți mi-au spus că, dar de ce coleg, uitați-vă, domnul de ce a trecut? Uitați-vă. Pentru că stă aici, domnul. Domnul are casă. Domnul jandarm. Dumneavoastră ca să... Ia fii atent să vezi ce mint că vin ăștia cu nunțile. Eu vreau să trec. Atenție, eu vreau să trec. Dumnezeu, mi-am îngrădit dreptul să mă liber de asta. Nu există, nu aveți nimic la mână să opriți această circulație. Circulație ce înseamnă? Pe drumul public. Aici e trotuar. Nu opriți. Vă faceți un abuz dacă... Faceți un abuz, atenție, o să aveți o plângere penală dacă mă... Deci mi-a opriți calea de acces. Eu sunt cetățean în România, vreau să mă duc încolo. Eu nu mă duc, nu-s cu mașină. Eu vreau să... Nu mă interesează stadionul, nu, nicio problemă. Însoțiți-mă. Vreau să trec încolo. Nu vă însoțesc, vă duce singur. Deci nu-mi dați voie. În spatele primăriei. Deci nu-mi dați voie, da? Eu nu insist. Da. Deci nici nu-mi dați noi voie. Nu insistăm. V-am spus ce trebuie să faceți. Vreau să mă legitimați. Să știu și eu cine sunteți dumneavoastră. Că dumneavoastră sunteți îmbrăcat așa, dar nu știu cine sunteți. Adică să reclam pe cine. Oricum imaginile o să le folosesc. Nu mai mergeți, nu mai mergeți. A zis nu mai mergeți, până acum au mers oamenii. Domnule, eu v-am filmat când l-ați lăsat oamenii să treacă. Ia. Eu vreau să mă duc la toaletă la... Vedeți că sunt toalete? Deci nici la toaletă. Cum să se ducă la stadion dacă n-are bilet? Bilet. De unde știți că are bilet? A vorbit. Bilet, mergeți la... Domnule, deci nu pot să trec. Bun. Lucrați la primărie? Am mașina acolo, trebuie să plec. Mașina parcare. Am și o mașină parcare, pot să mint. Trebuie să ies, trebuie să trecem la petrecere acum la cunoștință. Ce faceți? Ieșiți pe aici? Nu știu. Trebuie să ies pe undeva, că nu acolo. Na, ce faceți? Eu nu este o discriminare? Eu vreau să trebuie omule... Dați-vă la o parte, vă rog, să treacă... Nu. Dar de ce îi lăsați pe oameni? Da, și luați cu mașină. Ori pe aici, ori pe capătul, că unde credeți noastră că e mai bine. Domnul jandarm, e discriminare. Lucrați la primărie? Domnule, e discriminare. Vreau să trec și eu. Poate, dacă eram de la nuntă... Unde mergeți? Să rămână? Nu. Nu, că n-aveți, că nu sunteți de la nuntă. S-a pentru că urmează să aibă loc festivitatea de deschidere a stadionului. Unde? Nu este voie, doamnă. La gaze? La poliți prin spatele primăriei. Unde sunt gazele? Pe strada asta? Da, e să... Vreau să merg la gaze. În clădirea asta, la gaze. Prin spatele primăriei. Domnule, vreau să trec. De ce alții dau? Nu vreau să-l opresc. Nu vreau să-l opresc. Cine ești dumneata să-mi spui chestia asta? Să oprești telefonul? Nu vrei să se trec? Dar uite că vreau să te filmez pe dumneata, că nu mă las să trec. Domnule, agenți de poliție, domnule polițiști, vă rog frumos, vreau să trec, să mă duc încolo și mă oprește. Domnule, știu ce au de făcut, lucrurile băgă peste ei. Poliția română. Inclusiv poliția română, încalcă un drept fundamental. Nu sunt de aici. Da, ia. Acolo stă. Dar nu legitimează, să vadă dacă stă. Nu recitează. Dar unde știți că stă? O las pe cuvânt? Domnul jandarm. Uitați-vă. Doamne, pe unde să luăm? N-ai voie să... O să mă duc... Mergeți cu doamna, că știe domnul. Tot stau aceea să vă filmez oamenilor, să vedeți cum încălcați, faceți voi abuz jandarmeria română. Faceți abuz. Niște angajați care nu vreți să vă legitimați dacă mă opriți și toate astea. Uite, eu mă legitimez la voi. Fraților, vreau să trec, îmi îngrădiți un drept fundamental. O să vedeți către jandarmeria română. Deci către jandarmeria română o să trimit în 544. De unde știți, domnilor, că stă aici, că nu ați legitimat? Nu mi-e trebuie să... Atenție, faci o discriminare.
Ai văzut? Nu legitimă, trebuia să spui o minciună. Mâna întinsă, dacă nu spune o poveste, nu-l vezi pe de la nuntă. Deci mâna întinsă care nu spune poveste, nu primește pomană. Acești oameni sunt 1, 2, 3, 4. Da? Ei se văd împărați. Împărați, natural. Deci, atenție, nu mi-ați dat acces, da? Nu pot să trec, da? Ok, nu mai insist. O să stau să vă filmez, să vedem cum vă faceți datoria. Eu o să dau o roată, nu e nicio problemă. Bună ziua, unde mergeți? Vă rog, te până la ora 14, ce? S-a dat o hotărâre? Există vreun document înscris? Pe vorbă, dar un jandarm care nu știu când să-l reclam pe omul ăsta, să-l arăt cu degetul. Nenea, nenea, nenea. Așa o să facă către 550. Legea, au o lege 550 a niște soldăței, că sunt militari. Bună ziua, unde mergeți? La fică mea. Și fică noastră? Iau, depinde cum, aici e pe relație, dai noroc. Da. La fica. Deci el nu pasă să ducă la fata lui. Să deschide stadionul. Când e stadionul, deci când ai zis stadion, oamenii ăștia sunt îngenunchiați. Legea 550 pentru ei și deontologia profesională a Jandarmeriei Române, dacă a primit o poruncă, că nu există un document scris, oficial. Dom'le, o poruncă acești oameni. Deci dacă noi nu ne dorim ceva, ceea ce nu este posibil, atunci să ne dorim. Ia. Păi nu sunt tași cu oamenilor, ce fel, ia uite-i mă frate, depinde de poveste, ce spui, da? Trebuia să vin cu papion și treceam pe lângă voi. Da, uite, nu mi-am dat seama să spun că am mașina acolo parcată. Jandarmeria Română. Domnul care e studios, oameni, bă, că emisiune de că, bă, dacă-l vezi... Dacă nu ești atent, scoate tonfa și... Îl cheamă te și Grigoraș Gelu. Deci, continuează, te amendează pe legea 61, ei găsesc deja. Dragii mei, nu mai stau mult, o să vă fac o... adresă și o să vedem pe legea 550 dacă ați avut un document să-mi îngrădiți dreptul de nemicare. Eu cetățean român, nu mă pot deplasa prin această țară, că se fac paranghelii, da? Și când blochează, atenție, cu bani. Deci cu bani, ce-au făcut festivitatea ca să vină multă lume, au cerut bani și au pus niște soldați, o unitate militară, adică Jandarmeria Română, da, plătiți din banii publici, nu să-i apere pe cetățeni și să-i streseze, eventual să-i bată, să-i gazeze și să se poarte. Cine jandarmi? N-are niciun fel de element de identificare. Bocan, nimic. Deci nu știi pe cine să reclam. Ia să vedem. Depinde de poveste. Ia. Ce repede. Cum o... Ia. Da. Ia, au drept. Deci la cât cetățeni le ia drept? Ia. O să vezi că le fac chestia cu povestea că sunt de la nuntă și îmi dă drumul. M-a dus pe partea cealaltă. Deci nu-i legitimează, nu nimic. Vă faceți de râs, băi, jandarmilor. Deci nu-i convins omul că este cine spune că este. Da. Salută că-l cunoaște. Adică dacă-l recunoaște omul, da? Da. Trăiesc într-o țară unde o unitate militară îți încalcă orice drept fundamental. România este... a aderat la CEDO, la UE, a aderat peste tot, da? Ei, acești jandarmi, prin legea 550, nu au niciun document să oprească un cetățean, trebuia să delimiteze partea care să-i cu taxă. Uitați ce aroganță la ei, nici problemă. Dom'le, de ce nu mă legitimați? Legitimați-mă. Nici nu mă bag în seamă, Jandarmeria Română. Măi, Decebal, șeful Poliției Române. O să luăm legătura și cu șeful jandarmeriei. Ia uitați-l ce burtă are polițistul local, parcă e în a treia lună. Vă dați seama ce școală are acel polițist local? Primare, uite oamenii tăi, da? După ce am stat de vorbă cu tine, te felicit, salutare băieți. Aceștia sunt oamenii. Se căsătoresc tineri aici. Deci vă dați seama un drept fundamental al cetățeanului de liberă mișcare printr-o țară liberă europeană, un jandarm. Unde nu... Uite, unde trebuie să o iei acum? Stradă. Cum i-au blocat o stradă? Nu există nimic. Nimic, nimic, nimic legal. Da? Eveniment. Vreau să văd documentul dacă a fost eliberat de la ora de cu blocarea și inclusiv pietone să nu treacă pe strada aia. Da?
vreau să văd. Am trimis și am primit răspunsul. Nu se ia pe aici. Nu mă deranjează, dar nici la o instituție publică, la gaze, nu pot să te duc și ia să vedem dacă pot să mă duc la gaze pe aici. M-au declarat ei pe toți cetățenii să nu mai treacă pe acolo. Ia să fii atent, da. Acum urmează faza. Cum? Ia să-i vedem. Îi spui povestea. Aici este teatrul de... Și vară, botaniști. Iarnă. Și iarnă să vedem, deci, cum arată teatrul ăsta. Au pus botul, adică cum, în termenul românesc, da? Păi au pus botul, la minciună. Poate să nu cont. Bine, persoanele cu handicap probabil că intră printr-o altă parte. Ține cont acest primar. Ce ia uite, fii atent ce... Da? Tare. Ia uite. Ia uitați, domnule, ce... Dom'le, iubește cetățenii omul ăsta. Da? Uite, râmba acolo. Uite, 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 râmba. Da. Aici e bine să joci un spectacol pisica în lesă. Să fii și mandicos într-un spectacol. Nu prea mai e semnal, Oleg. Să țin spectacol aici? Ați văzut vreodată? Sau? Da? Interesant. Bine, primare, obligă un pic să modifice rampa, pentru că legea 448 a pus omul nu la teat, l-a iubit. Chiar nu poate cetățeanul cu singur să vină, dar iubește acești cetățeni. Un primar amabil. Oleg, tu mă auzi pe mine? Un primar nu arogant. Un primar care știe drapelului. Un primar care, bineînțeles, sunt în reguli, poate, sau consiliul local, dar și-a ales o echipă managerială unde trebuie să-i mai trag un pic de urechi, dar trotuarele, dragii mei, trotuarele sunt libere. Trotuarele, decât am văzut mai pe la periferie, am văzut, bine, mai există și gunoi și asta, mai sunt trotuare blocate. Așa, nu suntem chiar... Aici a fost la restaurant, la acesta, o mâncare foarte bună. Vă recomand, da? Un restaurant cu o calitate extraordinară, la mâncare, la absolut tot, și personalul. Deci, în concluzie, primare, ești de lăudat. Uite, da? Au o curățenie în acest oraș extraordinară. Haideți să vă arăt diversiunea. Am mașina parcată, a fost cu nunta. Parcată acolo. Deci, vă dați seama, dacă spui minciuna asta, da? Jandarmeria română, vă dați seama că nu... Da? Deci acest traseu trebuia să-l parcurg, da? Și mă întorc, da? Jandarmi care pur și simplu fac un abuz. Jandarmi care fac un abuz. Eu v-am mințit. Faceți un abuz, jandarmeria română și poliția română, faceți un... Pentru ce? Motivul legitimării, vă rog frumos. Ce am săvârșit? Nu, dumneata mi-ai dat voie. Dumneata mi-ai dat voie. Dumneavoastră, domnule... Ați intrat într-o oarele situată și m-ați mințit, bineînțeles. Atenție, stați un pic. Toți... Domnul Plutonier, nu, stați un pic. Domnul Plutonier Major, eu mă legitimez, nu e nicio problemă. După ce am vorbit cu domnul primar, i-am luat un punct de vedere. Am dat să trec în partea aceasta. Mie mi s-a spus că discutăm un problemă care nu are nicio treabă. De ce să închid telefonul? Te rog frumos. Să fii sancționat legea 61. Ce am săvârșit? Deci, domnul Suprovel, da. Când să trec în partea cealaltă, eu cetățean liber, de bună credință am spus, domnule, vreau să trec, să mă duc, că am echipa acolo, mă așteaptă să trec. Nu vreau nimic, asta mi-au spus oamenii că e restricționat și că nu mă lasă, am înțeles. Am întrebat, domnule, e o hotărâre de Consiliu, este un document, prin legea dânsul, prin legea 550 al jandarmeriei, ar trebui să-și cunoască atribuțiunile, ce obligații și fișa postului. Corect, nu e nicio problemă. Eu mă opreau pe mine, dar alți cetățeni depindea ce minciună spunea, cum întindea mâna și îi cam păcălea pe jandar. Adică treceau pe aici, pe lângă dumneavoastră. Haideți să vă spun care a fost ideea. Și care au fost, deci organizatorul stabilește toate aceste reguli. Am înțeles, dar de ce suntem vinovați ca cetățean, că nu există o hârtie, că am vorbit cu primarul. Până la ora 14. Nu există niciun document, că am vorbit cu primarul. Atenție, eu mă legitimez, n-am săvârșit nimic, nimic n-am săvârșit, da? Eu am spus că am mașina acolo, să-mi dea voie, da? Și dânsul mi-a dat. Apoi eu m-am întors, da? Și ca de bună credință am spus așa,
Ați văzut că jandarmeria română, dacă nu le... Am fost înțelegător, da? Nu, deci nu. Ce rugăminte am eu la dumneavoastră? Eu ca cetățean liber, eu mă legitimez. N-am săvârșit nimic. Păi legea 61, dacă dorește să mai... Uitați, eu, da? Eu l-am trăit când m-a cerut să mă legitimeze. I-am spus așa, că așa spune legea 550. Motivul legitimării mele. Legea 61. La legea 61 ce fapt am săvârșit? Adică ce o să-mi spună dumneavoastră că l-am mințit? Există vreun în OG 2, articolul 1 sau 2 sau sancțiune sau amendă? Legea 4 scrie... Așa. Legea 4 care? Pre ce an? Din ce an? Din ce an? Legea 4 legea... din anul care? Din anul... Anul. Este legea care stabilește competițiile sportive. La asta nu cunoaște. Domnule, legea 4 ce an? Ce an? Păi și ce legătură are asta cu schimbă cumva articolul din legea? În 2014, ce spune? Spune că trebuie să organizatorul unei competiții sportive stabilește regulile. Nu stabilește regulile, face o cerere către administratorul drumului, adică către UAT sau către administratorul primăriei, aceea prin Consiliul Local și asta hotărăște cu câteva, exact cum spune și legea 60. În legea 60 spune că dacă un organizator vrea să manifeste, să facă popularitate și asta, dă un mod organizat, nu singur. Că singur nu-ți trebuie această autorizație, da, specială. O face cu 3 zile înainte sau 4. Deci, dânsul încă mai continuă, da? Adică o să facă către purtătorul de cuvânt al jandarmeriei române, prin legea 550, atitudinea acestui domn, nu știu cum se numește. Adică dacă dumnealui mă legitimează pe mine, întâi trebuia să se prezinte dânsul și să se legitimeze. S-a prezentat, dar nu s-a legitimat. Domnul, minte omul acesta cu nerușinare. Dânsul că s-a prezentat, dar atât a rămas, nu s-a legitimat. Eu mă numesc Geană Hare Florin, domnule, dânsul se face de râs cu jandarmeria. Vă rog frumos, dumneavoastră sunteți, ce grad ați zis că aveți? Plutonier major. Domnul plutonier, eu vă respect haina, respect instituțiile statului, căutați Geană Hare Florin, pe o rețea, vedeți. Ideea este în felul următor, dar eu vreau să mă deplasez liber, atâta timp cât o autoritate a statului nu a făcut un document să-mi restricționeze dreptul în Constituția României, dreptul de a mă deplasa, un domn jandarm care spune clar în legea 550, nu poate să-mi spună mie, legitimați-te, ai călcat, nu, adică vezi, Doamne, nu mă interesează. N-am intrat, aici nu e zonă sportivă, aici este... Bun, nu mai vreau să vorbesc cu dânsul. Atenție, nu vreau, vorbesc cu dumneavoastră, chiar nu puteți să-l stăpâniți, dar nu vreau să-l mai aud. Vreți neapărat să mă legitimați? Eu vă dau. Nu, dar eu nu v-am cerut să vă legitimați. Așa. Haideți să-i facem pe plac, domnule jandarm. Nu vreau să nu dumneavoastră ați spus. De acord. Că se întocmește un document la nivelul primăriei autorității. Ia, domnule, să legitimează-mă. Dar după ce m-ați legitimat, poftiți, să-mi spuneți motivul legitimării mele și apoi să vă rog frumos să vă legitimați. Tentativa de a intra într-o tentativă. Zonă de interes direcționată prin lege. Dar mi-a dat dânsul drumul. Da, prin legea 4. Nu, mi-a dat dânsul drumul. Pentru accesul în anumite zone. Mi-a dat dânsul drumul. Atenție, mi-a dat drumul, da? Filmare, vă să vedeți. El acum, când mi-a luat actul, da? L-auzeai cum mințea jandarmul? Atenție, ce-am încălcat? Adică, da, n-ați înțeles regulile alea. Neglijența în serviciu se plătește. Adică, eu i-am spus o minciună. Afirmații grave acum. Dacă colegul a fost înțelegător, asta nu înseamnă că e neglijența în serviciu. Ce-mi face acum? De ce mă legitimează? De ce mi-a luat datele? Dacă nu vă observa când ați trecut, atunci, într-adevăr, e neglijența în serviciu. Ia uitați. Ia. I-a dat drumul, da? Se duce la instituție să ia o factură. Pot să spun și eu această poveste? Aș putea? Nu, domnule, eu vreau să mă duc să plec, că am de filmat pe aici, prin orașul ăsta, nu am treabă, nu stau să mă răzbesc cu un neprofesionist. Ce rugăminte am? Are obligația să se legitimeze acum, după ce mi-au luat datele? Nu, nu, dar de legitimat nu? Dacă dumneavoastră insistați, eu solicit în mod expres. Dacă dumneavoastră insistați, bun. Am încălcat, da? Nu mai puneți mâna pe noi, vă rog. Am încălcat legea, da? Da. Haideți, scoateți procesul verbal. M-ați încălcat legea. Scoateți procesul verbal. Scoateți procesul verbal. De ce încă poți să ne aflăm la acesta? Ce să fac, da? Păi vreau să mă sancționați dacă ziceți că am încălcat, adică pe legea 61. Stai seama, mă, ăsta! Când era el la grădiniță să devină el jandar, să amendeze cetățeanul. Păi ce deștept! Eu le contest imediat de obicei. Trimite-mă amendă, de ce nu trimiți amendă? Adică o plângere penală la parchet? Nu, domnul, vă rog frumos, vă solicit în mod expres să vă legitimați. Eu m-am prezentat. Vă solicit în mod expres să vă legitimați. Ce cu s-a legitimat, auzi? Ce s-a legitimat, auzi? Ce părere are, domnul? 550, legea este a jandarmeriei. Privind organizarea și funcționarea jandarmeriei. Jandarmeria. Restul, altă lege, da? Eu v-am spus, jandarmeria română funcționează în conformitate cu legea 550. Domnul meu,
Sau să mă rog de dânsul? O citim amândoi, legea 550 nu este stipulat ce? Că este obligat să legitimezi. A, dumneavoastră, a, că e în altă lege. Aha, cum are poliția, 218 cu 360, nu-i așa? Bun, de ce refuză dânsul acum? Că m-a legitimat. Eu văd un domn cu haine și cu bocanci, și cu tonfă și cu gaze. De ce refuză să vă solicităm în mod expres să vă legitimați? Nu puteți să solicitați în mod expres un lucru care nu există. Un lucru care nu aveți dreptul dumneavoastră să solicitați. Eu auzi, bă! Bă, ia, ascultă ce spune mă ăsta, mă! Că n-am eu dreptul să-l legitimez. La această manifestare sportivă. Nu mă interesează. Sunt 10.000 de persoane. Nu mă interesează. Dacă ar veni 10.000 de persoane, cel puțin la mine, efect de turmă. Să înceară fiecare legitimație. Efect de turmă. Am dreptul să vă legitimez? După ce m-ați legitimat? Nu știu dacă vine un cetățean la mine. Eu, de exemplu, nu, dacă dumneata îl legitimez pe acel cetățean. Nu trebuie să te legitimezi? Înainte. Înainte, da? Vreau și eu, cu dâns. V-am prezentat, v-am spus de 3 ori, prezentat. Verbal. Altceva nu aveți ce să atât, mai solicităm. Altceva nu. Dragii mei, un jandarm care nu mă sancționează, da? Nu mă sancționează. O să-mi trimită, probabil că stabilește. Ce o să scrie în raport? Ce o să scrie IJJ-ul ăsta, da? O să fac o plângere penală la parchetul militar. Da, da, să duceți la IJJ. Dreptul dumneavoastră să faceți... Ce zici, domnul? Să duceți la IJJ-ul, v-am spus. Ce la IJJ, da. Vă felicit. Jandarmeria rămâne mulțumim cu profesor. Nu, doc, cu dumneata ești un... N-aș dori să plătesc. N-aș dori să... Să avem o imagine așa cum ar trebui. Jandarmeria română este un brand. Dâns o confundă. Domnule, dumneata ești corupt? Haideți, vă rog frumos, că deja începeți cu acuzații. Eu te-am întrebat, acuzații, vă dați seama? Eu îl întreb și spuneți că e acuzații. Nu face diferența între metru și tonă. N-a făcut o afirmație, deci dânsul nu știe, da? Nu face, da? Vă dați seama că dânsul, eu, mi-este frică să nu cumva să mă bată. Sau să mă împuște. Sau să mă încătușeze. Sau să mă aresteze. Are tonfă, n-are spray. Nu. A zis că să vă împuște. Poate, nu, poate are vreun pistol, ascuns. Da, deci, dragi jandarmi, învățați-vă legile. Dumneata, mi-ai cam încălcat drepturile. Dar nu e nimic. Le cunoaștem, întrebați-mă facem? Pe mine și... Cum facem? O să zic așa, domnul procuror de la parchetul militar, eu am fost legitimat de nenea. Scuze-mă, dai și mie, da? Nu. Deci, Jandarmeria Română trebuie să se prezinte echitabil față de către cetățean. Eu, dacă m-a legitimat, nu mi-a spus motivul legitimării, da? Poliția Română, când mă legitimează prin legea 218, în articolul 40, spune clar că trebuie să se prezintă, să-și arate legitimația după caz. Da, după caz, asta am spus și eu, în cazul care... Apoi, după ce îi aduce la cunoștință ce a săvârșit cetățeanul, da? Îi se prezintă actul de identitate, spune ce a săvârșit, dacă n-a săvârșit, sancțiune, amendă și toate chestiile astea, apoi se legitimează. Adică dacă cetățeanul în mod expres îi solicită să se legitimeze, polițistul este obligat. Jandarmeria nu. Deontologia profesională a jandarmului român, care este reglementată nu de legea 550, ci de o altă lege, care dumneavoastră ați încercat să... E un cod deontologic. Ia. Pe care trebuie să... Trebuie să aveți biletul la vedere. Ia. Ați văzut? Trebuie. Ăsta e profesionalism. Ia uitați ce agresiv omul. Nu înțelege de ce, pentru că nu este o chestie psihologică. Intră așa direct, agresiv, nu o să, domnule, știți, prezentați-vă asta, așa, oamenii nu știu, domnule. Da, nu știu, este, știți ce picați într-o situație proastă, jandarmeria, că sunteți, aveți familii, aveți toate astea, știți, da, ce să vă urăsc? Domnule, eu nu vă urăsc. Ce a făcut jandarmeria la București? Eu nu vă urăsc. Nu. Știți ce se întâmplă? Nici pe dânsul nu-l urăsc. Nu. Dar am dreptul să-i fac o plângere penală la parchet, iar domnul procuror, parchetul militar, că știți că sunteți militari, o să spună că dânsul a avut dreptate cu legea 4, cu chis, cu aberații din astea. De ce? Pentru că eu o să cer prin 544, ia să vedem cum mai filmează, prin 544, dacă evenimentul acesta a avut de la ora de până la ora de, această restricție. Da, sunt întocmite niște documente. Eu vreau să le văd. Eu vreau să le văd. Dreptul nostru, dacă să cereți, primarul când am stat de vorbă cu el, l-am și felicitat, a ieșit frumos, domnule, ce... Am fost sus la el, da. Mi-a părut bine. Geana Hare Florin, vreți să vă dau acte să vedeți? Eu am dat baluc, dacă vreți, cotonel major. Poate ne-am avut prieteni? Se poate, orice. Bine, cu respect. Numai bine, sănătate. Dragii mei, am văzut pe unde traversez pe aici. Poți să traversez așa, să o iau încolo? Dragii mei, o diferență între polițiști, da? Uite, un polițist local și un alt polițist, da? Cum arată poliția română, cu mărțoaga,
cu Nino, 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 Nino și cum arată polițistul local. Eu, uitați-vă de sus până jos, are stele. Domnule, ce grad aveți, domnule, că aveți stele. Are stele, vă dați seama, au grade. Domnule, legea 155/2010 a poliției române, a poliției locale, are și-a pus stele. Suntem într-o țară minunată. Ne merităm soarta. Un jandarm care, arogant, legea îi spune clar să se prezinte. N-are el treabă. E, l-ai văzut, măi, Oleg? Ce știa jandarmul, jandarmul, îmi băga legea 4. De manifestări cam pătruns, e unitate NATO. Oho! Trebuia să-i fac și cerere cu 3 zile înainte, că vrea el, cu bocancii lui. Mi-a arătat bocancii, nu erau făcuți cu cremă, să știi. Mai lipsea să te declare terorist. Da, da. Că spunea că n-au avut arme la ei, dar am văzut jandarmi cu arme la ei. Și polițiști cu arme la ei. Unde? Într-o manifestație. Unde? Eu îl căutam, l-am cătat pe ăla mai mare, bărbos ăla. Popalăul ăla, șeful al popilor, să-l întreb cum e cu covoarele alea funerare. Și cu popalăul ăla care are firmă funerară, ilegale, ține minte, nici acum nu sunt legali, da? Iar Direcția de Sănătate Publică, bă, DSP-ul, băi, și poliția locală, ăștia, da, îi aplaudă. Și-au luat amenzi pe acolo cât am fost, pe unde mă duc, și-au amenzi oamenii, da? Dar mi-a trimis unul dintre polițiștii ăla local, mincinosul ăla mi-a trimis amendă de 200 de lei. N-am plătit-o, că de ce o să o plătesc? Am contestat-o. Dar ține minte, mă, polițist local, că vine Târgu Jiu. Așa, am contestat-o. Deci ai văzut, spui o poveste și-i bine. Dar înțeleg că nu toate amenzile contestate le-ai câștigat în instanță. Nu, no, dar cum să le câștigi? N-ai cum să le câștigi. Păi de țară să vezi, martori au spus... Ce faci, le plătești? Da, le plătesc, cum să nu. Dar sunt enorme. Mâine mă duc și le plătesc. Mâine mă duc și le plătesc. Eu le plătesc pe toate. Mă plâng la CEDO, dar le plătesc. Că nu vreau să vină să-mi poprească conturile sau ce mai deci, am eu. Deci, fii atent. Hai să vedem cu mașinile, ia. Ia uite aici. Scurt. Aici erau mârțoagele aranjate la poliție, dar și poliție locală, cât și poliție din aceasta, poliție, da, îți dai seama. Ei nu înțelegeau că atribuțiunile de serviciu, da, sunt limitate, nu gata, te trezești tu că vrei tu să iei dreptul fundamental unui cetățean. Și am primit documentul cu perioada, ora de, de la ora de până la ora de, dată către administratorul public, către OAT, către primărie, către toate astea. Dragă Oleg, în această seară am stat aproape 2 ore, fără 8 minute, am urmărit ca să nu fim urmăriți și îți mulțumesc frumos pentru că ai fost cu mine, alături. Mulțumesc și eu pentru invitație, sper că le-a fost interesant celor care ne-au privit pe Facebook și celor care ne vor privi poate și pe YouTube. Mă, nu știu dacă... O să fie sau o să nu fie, să ne creadă, să nu ne creadă, dar să știi că noi încercăm să arătăm la oameni câte ceva, dar după cum văd, cred că nu ne revenim și poate că instituțiile statului să-și pună acești oameni angajați, salariați, să respecte cetățeanul. Eu cred, Harry, că lucrurile se vor schimba în România când va exista o masă critică de cetățeni care își cunosc și își revendică drepturile. Până atunci cât suntem noi niște haiduci din ăștia, lucrurile vor stagna. Da. Dar când vom reuși să convingem mai multă lume, dintre care poate și unii ca mine să intre în politică, lucrurile se vor schimba. Trebuie schimbat comportamentul cetățeanului. De la asta se va schimba comportamentul funcționarului, polițistului, jandarmului și al politicianului. Așa că, Harry, repet invitația, hai în Partidul Verde sau hai în politică, independent, candidează cumva. Nu pot să fac politică. Bine. Ok. Da.
Poate o să vezi succesul nostru? Poate o să vezi succesul nostru și o să fii invidios. Mă bucur și să schimbați voi România. Noroc că avem două scrutine, două tururi de alegeri în toamna asta, așa că fii atent. Ai văzut? Dar de ce o luptă? Băi, primar de 30 de ani nu au băgat, deci nu a băgat gaze, apă, canalizare. Bă, nu, decât dar că am băgat pe drumul principal și pe drumurile pe străzi, da? Toată lumea la el, ce adresă ai? Drumul principal. Auzi, strada principală, strada principală. Toată lumea. Fă ăla la un kilometru de drumul principal. Ce faci? Nu știu că plătește-ți conducta. Bă, tu îți dai seama, îndrăgănești într-un sat, fii atent, Hătcărău. Bă, nu au nimic. De 30 de ani, el se laudă că a făcut pentru cetățeni. Bă, nimic n-a făcut. Oamenii n-au nimic, bă, nici gaze, nici canale, bă, nimic, știi ce aia? Să îngroapă gunoiul, s-a îngropat să îngroapă gunoiul, cine? O firmă Rosnald, nu știu, dar cine e ăștia? Bă, și-a venit în Ciorani aici să ia gunoiul, da? Și că ar fi tot firma aia care îngropa gunoiul. Dar atenție, gunoiul este îngropat acolo. Garda de mediu și cu poliția și cu toți ăștia n-au făcut nimic. Și mințea primarul când l-am dus, că ai văzut filmările, dădea cu piciorul și făcea că eu nu știam nimic, dar oamenii, zvonuri, că nu știm, bă, ce că știa. Dar tu acu după tine, bă, mii de tone de gunoi îngropate la Bărăitarul de Prahova, Drăgănești, primar, Ion, un fost învățător, mă, 10 ani a fost învățător, bă, să răzbună pe cetățeni. Zici și mie, uite, o metodă a unui primar. Cum poate un primar să se răzbune pe cetățean? Zi-mi o chestie rapidă, să vedem dacă știi. Uite, unul e victimă a acestui om. Cu tupeu poți să oprești orice, apa, curentul, poți să îndrăgești. Lasă că l-a montat semne. Deci ajutorul social, multe se pot face. Deci erau semne. Poți asmuți vecinii împotriva lui. Omule, te lasă să construiești ilegal, în conformitate cu legea 50/1991, și te duci la el și zici, da, mă, lasă-mă, construiește-te acolo, deja, pac, te-a prins în ghiare, da? Și pe urmă, când tu vrei, dacă zici ceva împotriva lui, zice, ce, mă? Păi stai că ai făcut tu construcții ilegale, să-ți dau amendă, jap, bă, după 3 ani de zile nu mai poți să faci, dar are portiță de sancționare sau punerea în ilegalitate, în legalitate. Și iată de ce nu-i bună mica înțelegere balcanică. Iată de ce ar trebui să prețuim supremația legii și funcționarea instituțiilor. Ca să nu mai fii șantajat în felul ăsta, că ai făcut o baracă. Eu așa văd. Cât ți-a permis verbal primarul. Eu așa văd acest fenomen în România. Șantajul primarilor, nu toți primarii, da? Cei care să știu, șantajează cetățeanul și nu mai poate, îi bagă pumnul în gură. Nu mai poate să facă nimic. Bă, îl șantajează, pur și simplu. A, da, bun, și-ți dai amendă. Deci eu, în Buzău, am găsit un magazin care în fața lui era o covrigărie, bă, în Buzău. În 6 ore a dispărut fără autorizație, fără nimic, un fost primar din Mărăcineni, ăsta e bogat, cu stații peco, cu magazine, și unde crezi tu că a construit magazinul? Sub înalta tensiune, sub stâlp. Văd magazinul acela, de câte ori merg spre Chișinău, trec pe lângă magazinul acela, e după Buzău, la marginea... Imediat. De ce acest om, fost primar și acum este mâna a doua primarului din Mărăcineni, are voie să construiască sub înaltă tensiune, cu stâlpul băgat în magazin, da? Mă, ăștia nu sunt corupți, pentru că acolo e zona, nu Buzăului, a Mărăcinenului, sau Vadupași, că și la Vadupași, aceeași poveste, mă, omule. Trăim acolo într-o țară minunată. Acolo e chestie penală. Ce penală, bă, că mi-a dat răspuns? Că l-a sancționat pe ăla, pe proprietar, da? Și că se reglementează. Dar sârmele și stâlpul nu l-a luat și s-a bătut. Că în legea 50, amenda e mai mare dacă te abați de la proiect față de cât construiești. Și așa se șantajează cetățeanul, unde primarii, o parte dintre ei, îi îngenunchează pe cetățeni și nu mai poate să facă nimic, decât poți să devii un cetățean onest, să arăți unei comunități că tu ești marea putere, să poți să spui ceapă, să spui usturoi, varză, tot, dar alții nu, da? În spatele blocului să spui că ești proprietar, să îngrădești și să vină unul, un șef rondeanu, ăla rondele, da? Să zic că îți dau eu flori din banii cetățenilor, să-i dea lui ăla să pună, când ei trebuia să pună, și să plimbi pisica, mă. Mulțumesc frumos, Oleg, ești un minunat.
Și, dragii mei, în această seară l-am avut pe Oleg. Mulțumesc frumos! La revedere, Oleg! Să trăiești! Ne auzim! L-am avut pe Oleg, un om unde eu am învățat de la el, foarte multe am învățat de la el. Și în această seară încercăm să ne retragem, pentru că putem să o ținem ca la 1, cum spunea, că gata, să aducem pe Vulpița și să facem ce se făcea cu Vulpița. Nu! Nu suntem un post de televiziune, gen Antena 1, să aducem, să promovăm cultura, ați văzut, Vulpița. Adică să ascultăm Beethoven, Copilul Minune, Vivaldi, Vigelie, pentru că, domnule, ce să mai, asta este, dacă noi promovăm așa ceva, înseamnă că ne merităm soarta. Dragii mei, în această seară l-am avut pe Oleg, prietenul meu, român de două ori, din Chișinău și București. Îi mulțumesc frumos pe această cale. El întotdeauna ne-a îndrumat pe mulți, sunt foarte mulți cetățeni. Nu pot decât să vă urez o seară plăcută și încercăm să prezentăm mai multe emisiuni, toate cele bune.